Oglinda Fermecată, un podcast cu Daniela oferit de Shape Divine. La Oglinda Fermecată, de această dată, stăm de vorbă cu un invitat special, așa cum v-am obișnuit, cu un invitat care este specialist în ceea ce face și practică profesia pe care și-o și asumă, Diana Mețiu. Diana Mețiu este doctor în arte vizuale și fondatoarea Oxford Numerology University. Bine ai venit, Diana, și mulțumesc că ai acceptat invitația de a fi alături de noi la Oglinda Fermecată. Bună, îmi pare bine, am venit cu mare drag, salutare tuturor și sper să fie o interacțiune foarte constructivă pentru cei care se uită la noi. Da, bineînțeles, vrem să ne luminezi, nu doar în aspectele numerologiei. În primul rând, aș vrea să știu această Oxford Numerology Academy, da, University, care are sediul chiar Oxford, în Oxford. Da. Ce face, ce cursuri pot cei interesați să urmeze acolo, unde fac înscrierile, cum sunteți de găsit? Da, este o formă de învățământ cu pretenții foarte mari, cu așteptări foarte mari de la studenții noștri. Suntem pe de o parte foarte permisivi, pe de altă parte foarte exclusiviști, în sensul că avem variante în care avem foarte multe cursuri opționale și fiecare care este interesat, să spunem, de o anumită parte a numerologiei sau de anumite subiecte, poate să vină, face doar acel curs sau câteva cursuri și totul bine și frumos, toată lumea e fericită. Pe de altă parte, pentru cine își dorește să parcurgă acest drum academic și să facă pas cu pas toate propunerile noastre de evoluție, avem 6 ani în care de fapt parcurgem toate tipurile de numerologie, adică trecem și prin numerologie pitagoreică și vedică și chinezească și africană și druidă și așa mai departe, sunt foarte multe, adică în 6 ani este timp de a parcurge măcar zgâriat suprafața, că pe măsură ce învățăm mai mult ne dăm seama că e și mai mult de știut, dar am gândit așa o structură academică foarte precisă în care avem așa un an care este considerat un an axat pe numerologia pitagoreică. Este un an care materia predată corespunde și standardului ocupațional din România, de care eu m-am ocupat, și oamenii... Pentru profesia de numerolog. De numerolog, da? Adică cine termină, sunt 9 module în total, cine termină la noi 9 module și își dă un examen, dacă dorește, automat poate să intre și într-un examen făcut cu Autoritatea Națională a Calificărilor din România și în felul acesta obține și o diplomă internațională a noastră și obține și diploma românească, aceasta în care este recunoscută profesia de numerolog. Adică în să România. înțeleg că există un cor în România și că avem profesia recunoscută, cea de numerolog? Cam 2 ani m-am luptat, să spun așa, cu autoritățile, cu oamenii care erau în măsură să iau o decizie și până la urmă, într-un final, am reușit și am creat acest standard ocupațional al profesiei de numerolog și am fost acreditați de statul român. Iar acum, oricine vrea să treacă prin acest examen, cum spuneam, e odată diploma internațională cea oferită de instituția noastră și în al doilea rând, cine își dorește, bineînțeles, își poate lua acest certificat, da, de numerolog în care poate profesa. Sper să vină vremurile în care instituțiile din România, primării, eu știu, alte organizații de stat, nevoie de numerolog. Să aibă nevoie și să angajeze așa. Altfel, noi avem studenți din toată lumea și atunci era foarte importantă pentru noi diploma internațională și faptul că sunt români, după cum știm, românii sunt foarte solicitați peste tot, unii pentru priceperea lor, alții pentru deșteptăciunea lor, alții pentru manualitatea lor. Sunt deștepți România, așa este? Sunt foarte deștepți, da. Deci și din punct de vedere al numerologiei. Și al numerologiei, chiar avem o minte foarte creativă, foarte intuitivă, foarte deschisă de a învăța lucruri noi, de a găsi soluții ușoare, ceea ce într-un fel e bine, e așa amestecat cu un pic de lene, dar până la urmă leneșul
inteligent va găsi soluții creative ca să-și scurteze efortul. Așa că mintea românului e foarte frumoasă din punctul acesta de vedere, foarte eficientă și foarte căutată. Și avem români de peste tot, chiar am făcut o hartă acasă în care am pus stegulețe peste tot pe unde avem și este plină de astfel de stegulețe. Și din China până în America avem români care s-au înscris la cursurile noastre. Bineînțeles, nu pe toți îi interesează acreditarea românească, că n-au ce să facă cu ea dacă sunt în alte țări, dar îi interesează, bineînțeles, acreditarea internațională. Și cursurile sunt în limba română sau sunt și în engleză? Avem și în română și în engleză. Da. Noi suntem o formă de învățământ gândită foarte structurat și să deservim toate nevoile studenților noștri. Adică, de exemplu, spuneam că în primul an învățăm numerologie, partea cea mai importantă cu care se poate practica profesia. După care avem pasul 2 în care lumea învață să comunice, adică să se manifeste pozitiv, constructiv în consultațiile numerologice sau în aparițiile publice. Învață să se promoveze, învață să se vândă, învață să utilizeze AI-ul, social media, învață engleză sau o limbă care este necesară ca să-și poată ține consultațiile. Deci o academie completă, o academie în toată regula. Da. Dacă nu eram online, cred că puneam și ore de sport. Dar da, este gândită în toată regula, astfel încât omul când pleacă de pe băncile noastre virtuale, da, să poată să practice această meserie cu mare, mare succes și să aibă toate aturile și instrumentele cu care să o practice, inclusiv financiar, inclusiv ca faimă, renume, să o practice foarte, foarte bine și înalt calitativ. Țin foarte mult la acest lucru. Spune-mi, te rog, ce studii trebuie să aibă doritorul acestor cursuri la Oxford Numerology Academy University? Ce studii superioare sau medii sunt suficiente? Sau? Medii sunt suficiente. Noi nu punem accent să vină omul pregătit din altă parte, pentru că știm că suntem, cum să spun, foarte insistenți și foarte atenți la fiecare om în parte și facem și foarte multă practică. Asta este unul dintre aturile noastre, astfel încât omul, indiferent cu ce nivel de matematică, să spunem, sau cu ce nivel de informație vine, să poată, după un an cel puțin, să spunem că ar fi minimum necesar ca să poată practica profesia, să poată să o practice și corect, și complex, și eficient, și constructiv. Avem niște valori pe care ținem foarte trebuie mult, să știe. Nu neapărat, pentru că până la urmă începem cu niște calcule foarte simple de clasele primare, adunare, scădere, hai să spunem la un moment dat înmulțire și împărțire, însă dacă omul evoluează și se duce, să zicem, spre anul 5 de numerologie, anul 6 de numerologie, atunci chiar avem o colegă, Anca Iordan, care ține un curs de matematică superioară tratat din punct de vedere numerologic. Și atunci sunt operații matematice mai complexe și acestea ne conduc la informații mult mai valoroase și pot să spun cu mâna pe inimă că avem cursuri unice. Adică de la un nivel în sus nu se mai fac nicăieri, în România, nu se mai fac nicăieri în lume. N-am găsit o altă universitate de numerologie atât de structurată. Mai există 2 universități în India, m-am interesat și acolo, dar ei se concentrează doar pe un anumit tip de numerologie, pe numerologie vedică. Aceasta este firește specificul lor și sunt foarte buni la asta, dar mai departe nu. Deci chiar am gândit o structură care să cuprindă toate tipurile de numerologie. Da. Spune-mi cum se pot înscrie, unde găsesc curicula, unde găsesc, există o platformă, unde se pot înscrie oamenii care doresc să facă acest avem curs? un site, se numește Oxford Numerology University. Recomand oamenilor să intre pe o anumită pagină unde găsesc informațiile, să zicem, pentru anul întâi. Și aceasta este numerology.university/certified numerologist. Acesta este primul nivel. Certified este conform și standardului ocupațional din România. Deci dacă, bineînțeles că mi-ar plăcea lumea să intre pe site, să-l răsfoiască, să vadă și acreditările noastre internaționale, să vadă și programa noastră, să vadă, bineînțeles, și costuri, că cu siguranță interesează.
Apropo de asta, avem niște costuri extrem de permisive față de orice altă formă de învățământ, pentru că noi suntem acum în creștere, adică avem un plan pe 9 ani pe care ni l-am propus astfel încât să creștem foarte, foarte mult și după aceea, să zicem, să ne stabilizăm la o formă frumoasă și de folos oamenilor și de atunci încolo să vedem exact cum trecem la o următoare etapă de organizare. Bun, deci cu studiile am înțeles, totuși oamenii trebuie să aibă o anumită capacitate de a înțelege. Da, dăm un test înainte aspecte. și stăm de vorbă cu ei înainte, ca să un vedem. Interviu. Da, un interviu și de obicei chiar îmi iau timpul și vorbesc cu cât de multă lume se poate. Dacă n-am eu timp, mai avem colegi care și-au asumat diferite roluri în organizația noastră, dar stăm de vorbă și ne dăm seama, plus că dau și un test psihologic ca să ne asigurăm că totul este ok. N-am ținut foarte mult la un nivel de pregătire anterioară, pentru că cel puțin generația mea și alți oameni care, de exemplu, vin la un fel de reconversie profesională, pot fi foarte buni într-o direcție și, de exemplu, n-au fost buni la fizică sau la matematică și n-au luat bacul la matematică, poate fi o variantă, sau oameni care poate n-au făcut o universitate la vremea lor, dar sunt culți, sunt citiți, sunt preocupați de partea asta spirituală a vieții și poate sunt mai valoroși decât cineva cu 3 facultăți care le-au făcut de care nu mântuială are sau empatie sau nu are o deschidere către această lume ezoterică și spirituală. Exact. Deci înțeleg din ce povestești că este foarte important să-ți dorești și să ai deschidere pentru acest domeniu. Este așa? Adică totuși nu aș vedea o persoană care, indiferent câtă școală are sau nu are, să vină la Academia, la Oxford Numerology University doar așa ca să se afle în treabă. Adică trebuie să ai o aplecare către acest domeniu, nu? Să te intereseze. Da, e adevărat. Sunt 2 categorii de oameni. Unii care vin pentru ei înșiși, adică pur și simplu vin să afle mai multe despre ei pentru autocunoaștere, dezvoltare, creștere, și alții care chiar vor să facă o profesie. Unii rămân cu numerologia la nivel de pasiune și alții se apucă de treabă în modul cel mai serios și profund și atunci chiar transformă pasiunea în profesie. Chiar Din punct de vedere legal, cu acest certificat acreditat de minister în România, ce poți deschide? Poți deschide PFA de numerologie? Da, ești ca orice altă meserie sau profesie care este... Deci poți să faci și liberală și să te asociezi în SRL-urile. Ți se permite să faci și liberal? Există chestia asta? Adică mă fac, știu eu, Daniela, persoană fizică autorizată, specialist numerolog. Da, profesie de numerolog. Se obține un certificat, scrie acolo calificare de numerolog și... Știi, cumva doar întreb pentru urmăritorii noștri și doar dacă știi, dacă nu căutăm și toată lumea poate să caute. Știi cumva care ar fi caenul în care se încadrează o astfel de profesie în situația în care vrei să faci? Codul COR numerologic este 516102. Corul, da. Dar corul. caenul, adică caenul este doar la firme, nu este la ocupații. La firme, da. Și caenul poate la alte activități. Alte activități profesionale, nu? Alte activități profesionale, științifice și așa mai departe. Nu știu exact codurile CAEN care sunt, dar de multe ori, din experiență personală, când nu știi ceva unde să încadrezi, mai există un rând care sunt și altele. Mai e un rând care e la și altele, da. Pentru că, în mod normal, cum să zic, este o activitate de consultanță. Exact, cum e și astrolog, numerolog, astrolog. Da. Sau poate să fie o activitate de educațională, de învățare, în sensul de predare, pentru că noi deschidem 2 posibilități. Una spre consultanță și cei care sunt mai buni și vor să lucreze cu noi rămân în cadrul organizației noastre și pot da consultații numerologice, bineînțeles, ori că sunt pentru persoane fizice, ori pentru business, ori pentru organizații sau firme, iar alții care vor să o ia pe drumul trainerilor și profesorilor și aceia se pregătesc să predea
și să-și realizeze chiar propriile lor cursuri. Da, acolo nu este alte activități, nu, este alte forme de învățământ. Dacă nu mă înșel, pentru cei care vor să facă o societate, o firmă pentru așa ceva. Da. Bun, am înțeles. Și acum luminează-ne, te rog. Ai vorbit de multe tipuri de numerologie. Pitagoreică? Pitagoreică este prima, pentru că... vedică și așa mai departe. Să ne spui un pic, să ne introduci, să spunem așa, care este diferența? Adică nu este aceeași matematică? Matematica este aceeași, bineînțeles. Formulele de calcul pot fi diferite. De fapt, diferențele sunt între accentul care se pune pe o anumită zonă și pe un anumit tip de orientare numerologică. Adică, de exemplu, poate fi o orientare care pleacă de la data de naștere și analizăm data de naștere și facem un fel de radiografie a omului. Aceasta este numerologia pitagoreică și este și informația de bază. Alt tip de numerologie se poate duce spre numerologia karmică, spre taronumerologie și se poate studia pentru cine e deschis către zona aceasta, deși, bineînțeles... Tot pornind de la data nașterii sau analizează, face alte calcule? Nu, tot pornind de la data de naștere se fac tot felul de calcule. O altă variantă este să se ia în calcul numele și există o întreagă numerologie a literelor cărora le corespund cifre. De principiu ABCD 1, 2, 3, 4 și așa mai departe, până la sfârșitul alfabetului. Sunt alfabet, cum este alfabetul românesc sau așa zis internațional, da, cunoscut cu semnele pe care le știe toată lumea, unde este foarte simplu, pentru că a câta literă este în alfabet, aceea este valoarea. A e prima literă, are valoarea 1. Da? Să zicem J este a 10-a literă, are valoarea 10, 1 plus 0, 1, că în numerologia pitagoreică comprimăm și reducem la o singură cifră prin adunare. Da, prin adunare. Așa. Însă, de exemplu, în gematria, care este numerologia evreilor, da? Acolo este un alt studiu și corespondențele literelor lor sunt puțin altfel. De exemplu, dacă tot la fel am înșirui alfabetul ebraic, acolo avem de la 1 la 10 și după care de la 10 merg din 10 în 10, 10, 20, 30, când au ajuns la 100 merg din 100 în 100, 100, 200, 300, adică altfel este gândit. Ceea ce este foarte frumos și interesant este că orice am face, că facem numerologie ebraică, că facem cabală, că facem numerologie cabalistică în sensul acesta, taronumerologie sau orice altceva, adevărul este unul și același. Adică ceea ce ne arată fiecare tip de numerologie, parcă altă față converg și în aceeași direcție, dar altă față sau alt punct de vedere sau altă viziune a aceleiași persoane sau situații sau despre ce e vorba de analizat. Poți analiza un eveniment, poți analiza un om, poți analiza numele unei firme, de exemplu, sau vrei să-ți lansezi un brand și nu știi cum să se cheme, sau ești artist, cântăreț, să zicem. Podcastul nostru Oglinda Fermecată are numerologic 9. Frumos, foarte bine. Ca și destinul tău, da? Da. Dintre toate aceste forme de numerologie, care este sau există una care este cea mai veche? Acum, bineînțeles că fiecare își revendică, să spunem, vechimea și apartenența. Cea pitagoreică, fiind vorba de Pitagora, nu este cea mai veche, dar este cea mai răspândită, cea mai folosită, cea mai, să spunem, mediatizată, da? Dar ne putem duce până în Egipt și atunci avem numerologie egipteană care, să zicem, acolo se consideră că ar fi cea mai veche. Deci nu gematria? Dar asta voiam să zic geometrică? Că până la urmă și evrei, africanii iarăși la fel și alții care sunt chiar considerate popoare mai noi și totuși când ne ducem în spate cât de mult există numerologie Maya, care de fapt este considerată nu neapărat cea mai veche, dar de acolo sunt dovezi, să spunem, cele mai avansate. Mi s-a părut foarte interesant modul maiaș de a scrie numerele. Da. Un mod foarte simplu, cu o linie, cu un punct, o linie cu 2 puncte, o linie cu 3 puncte, 2 linii cu un punct,
Deci Așa așa este, da. ceva, am văzut un documentar referitor la calendarul lor și cum numerotau, deci am rămas fascinată Da. de cât de simplu, Da. cât de simplu și cât de mult puteau să scrie, câte cifre puteau să scrie cu linie și punct. Da. Eu am încercat mai multe tipuri de numerologie, cum ar veni la diversi consultanți, și m-am dus și la un indian să-mi fac o analiză de numerologie vedică, m-am dus și la un numerolog maiaș să-mi fac, că acolo sunt niște naguali, se numesc, niște statuete așa mici ca niște piese de șah, care reprezintă, să zicem, cifrele și anumite combinații. Și tot așa, și frumusețea este că interpretarea, chiar dacă calea și calculele și felul de a trata cifrele aparent este diferit, dar interpretarea, când ajung să spună ceva despre tine, de fapt este același adevăr. Și apropo de gematrie, ea apare și în Zohar, în Cartea Strălucirii. Da. Oare n-am putea, există, nu știu, teorii care o plasează ca fiind cea mai veche? Întreb. Se spune că Zoharul este cea mai veche carte, dar acum de ce n-ar fi și la egipteni, de ce n-ar fi și la cultura aceasta aztecă, maiașă? Deci nu... Da, că până la urmă nu știm cine a fost primul, nu? Da. Oul sau găina. Da. Deci în istorie, ducându-ne, sunt informații care au ajuns până la noi din diferite culturi, toate considerate culturi străvechi, și ne putem uita măsurându-le așa istoric să vedem care a fost înaintea celeilalte, dar ca informații care au ajuns la noi, că de fapt la asta ne uităm, e foarte greu să stabilești niște granițe, adică să pui niște ani anume când a plecat informația dintr-un loc și a ajuns în Europa sau a ajuns în România. Da, acum ascultându-te, mă gândeam că, așa cum ai spus, toate converg către un singur punct și lucrul ăsta se întâmplă nu doar în numerologie, ci în toate miturile, de exemplu, da? Și ce regăsim la noi și în la mozaici și la filozofia creștină și în filozofia, I don't know, vedică și așa mai departe, Ramayana, Mahabharata. Până la urmă sunt aceleași mituri reinterpretate. Dacă ne gândim în același sens și la numerologie, ne dăm seama că de fapt omenirea reinterpretează în funcție de vremurile, locul și timpul în care trăiește aceeași situație. Este un pattern, nu? Până la urmă Jung a avut dreptate, pe oriunde ai lua-o și pe după pom și pe după casă, tot acolo o să ajungi, pe un drum mai lung sau mai scurt. Așa este, foarte interesant și avem și noi în ultimul an un curs în care facem legătura între numerologie și creștinism. Poate părea ciudat, mai ales că poate unii cred că nu se potrivește, dar există un studiu făcut foarte interesant și foarte frumos în care sunt numărate de câte ori apar anumite cifre în Biblie, la ce interval, de la câte cuvinte, adică chiar este un domn, îmi scapă numele acum pe internet, care are un filmuleț întreg în care face această demonstrație și arată chiar ca Biblia lui subliniată, măsurată și după aceea, bineînțeles, cu mijloacele acestea moderne, luat toată informația pusă într-un program și acolo văzut exact de câte ori și la ce intervale și semnificația. Bine, dar nu diferă în funcție de varianta de traducere pe care o are? Eu știu, are Biblia chiar Cornilescu menționează exact, în varianta cutare apare de atâtea ori, uitați în varianta asta, s-a omis nu știu ce și adică chiar este pe cum să zic, chiar și-a pus și el această problemă, acest cercetător, și a făcut și diferențele între diferite traduceri. Da, cred că în afară de asta, iarăși e la fel de interesant, uite că ne dai idei, să studiem la fel și Coranul în toate interpretările și Tora, de ce nu? Da. Și să vedem, oricum, deci pe orice cale ai lua-o, tot acolo ajungi, ca să ne înțelegem. Da, așa e. De ce atunci este important să învățăm fiecare parte a numerologiei? Pentru a ne lărgi perspectiva de interpretare? Da, și pentru că eu zic așa, că odată ce, ca și cum un tort are mai multe felii,
nu-l mâncăm pe tot odată, dar e păcat să mâncăm numai o felie și restul să nu le Depinde, să deci lăsăm. o să-l mâncăm ori pe totodată, ori nu pe felie, totodată, dar așa cu cumpătare, pe rând, fiecare felie în parte, devine o plăcere, nu, în cazul nostru, de studiu și de cercetare. E interesant să vedem conexiunile, să vedem cum adevărul se repetă, să vedem similaritățile, da, sau similitudinile. E revelator, pentru că în momentul în care înțelegi o cifră, uite cum se uită un evreu la ea, să spunem, sau cum se uită un indian, sau cum se uită eu știu, să dăm din Mexic, să zicem, cineva actual acum, având cultura lui în spate, cuvintele sunt altele, să spunem, sau zeul suprem, sau eu știu ceva diferit, da? Adică, de exemplu, în cultura Maya e soarele, da? În ortodoxie e Hristos, dar e tot soarele. Adică nu sunt, poate la o primă vedere nu sunt aceleași... Dar e același pattern. Dar e același pattern, sau e aceeași substanță, sau e aceeași esență, sau e același adevăr. Extraordinar de interesant. Deci... mi-am pierdut și gândul ce vreau să te întreb. Care dintre formele astea de numerologie este mai ușoară la prima înțelegere, cea pitagoreică? Bine, acum fiecare pe ce drum o apucă. Sunt oameni care au început învățând cu un tip de numerologie și li se pare mai familiară și firește că acolo le este mai ușor. Adică rezonează mai bine ca orice om, cu un anumit tip de numerologie. Însă, noi am gândit structura aceasta universitară pornind de la pitagoreică, pentru că într-adevăr mi s-a părut cea mai simplă. Adică nu sunt operații complicate, se axează pe un concept foarte important care este structura noastră matricială, cam cum ar fi, facem o radiografie și vedem, ca la doctor, vedem cum stăm cu organele. Așa și aici vedem această structură matricială care ne vorbește de 9 adevăruri care sunt înscrise în noi, fiecare se referă la ceva, la o componentă a noastră și când avem acest total, vedem de fapt foarte multe aspecte ale vieții noastre. Dar aceasta este o parte care ne vorbește despre cum suntem și ce avem de făcut. Însă dacă mergem mai departe, vedem mai în adânc, cum ar veni în subconștientul nostru niște lucruri. Dacă ne ducem spre numerologia karmică, vedem niște lecții cu care venim, unele din neam, altele din vieți anterioare, pentru cine acceptă varianta aceasta. Ne ducem în zone în care ne întâlnim cu anumite oportunități de viață, cu anumite provocări. Vedem ca și cum am văzut drumul care este prin numerologia pitagorică, dar acum el e presărat, să spunem, ca orice drum, cu tot felul de detalii, da. Mai poate un pomișor acolo, mai o piatră dincolo și trebuie să vedem, să nu ne împiedicăm, nu? Da. De pomișor sau de piatră. Mereu fac paralela aceasta cu poveștile nemuritoare, cum este fata moșului sau Văd frumos sau alt personaj care pleacă de acasă, de la casa părintească și se duce undeva unde își împlinește destinul. Însă pe drumul este provocat cu tot felul de întâlniri cu personaje interesante. Unele devin parteneri la drumul acesta, altele sunt doar susținuți, ajutați și întotdeauna tot binele la un moment dat se întoarce. Mă gândesc la povestea cu fata moșului care se duce, nu știu cum, curăță un cuptor sau un păr, îi vindecă, să zicem, aripioara unei albine sau se întâmplă tot felul de astfel de lucruri care la un moment dat se întorc în bine în peripețiile acelui personaj. Așa și noi, din alte numerologii decât cea pitagoreică, vedem toate aceste peripeții, să le spunem, care se întâmplă pe drum, pe care le putem numi lecții de viață, le putem numi oportunități, le putem numi provocări. Deci același pattern. Exact. Indiferent că ne uităm la poveste sau ne uităm, totul este o alegorie, o metaforă. O alegorie și chiar numerologia este un fel de alegorie, dar partea, să zicem, care m-a atras pe mine foarte tare este pentru că e foarte clară, specifică și matematică. Adică n-ai cum să greșești în interpretare, n-ai cum să fii azi într-o dispoziție și să interpretezi într-un fel și mâine te simți mai bine sau mai puțin bine și ai altă dispoziție și atunci interpretezi în alt fel. Este ca și cum dacă 2 + 2 = 4,
Nu, azi sunt 4. vesel și e 4,3 sau mâine sunt trist și e 3,7. Bine, dar mă gândesc că siguranța asta și certitudinea asta numerologică provine și din faptul că matematica e matematică și că 2 plus 2 o să-ți dea 4 indiferent în ce țară ești și în ce limbă vrei să studiezi, nu? Așa este. Și pentru avansați sunt toate formulele acestea matematice sau concepte numerologice sau concepte geometrice, iarăși, care ne vorbesc despre tot felul de situații în care matematic vedem, inclusiv pattern-uri, vedem tot felul de, eu le spun frumusețe ale matematicii și care sunt atât de evidente și în zona filozofică și în zona numerologică încât nu poți să faci abstracție. Merită doar să stai să observi și, bineînțeles, să ai cunoștințele necesare ca să ai ce să observi. Mereu spun că cu cât suntem mai informați și cu cât avem acces la mai multă informație, avem ce să sintetizăm în mintea noastră și să analizăm ca să putem să facem o interpretare. Și cu atât mai mult ne punem și mai multe întrebări. Ceea ce, așa? până la urmă, e foarte bine, că dacă ne întrebăm, atunci răspunsurile... Dacă te întrebi, existi. Da. Nu te mai întrebi, cogito ergo sum. Da, e un domeniu foarte complex și practic este o altă formă de nu pot să spui a previziona. Bănuiesc că numerologia, ca și astrologia, nu este o predictibilitate să spui că, dom'le, gata, așa, sigur, 100% asta se va întâmpla. Ce rol are, cât contează numerologia, interpretarea numerologică în desfășurarea vieții unei persoane? Cât de mult ar trebui? Adică este o cale așa strictă că 2 plus 2 fac 4 și tu trebuie să mergi pe 4 ăla, că așa zice la carte, sau îți dă niște indicii, cum i-aș spune eu, o predispoziție către un anumit destin, către un anumit drum, către anumite lecții? Experiența mea de, cred că mai bine de 20 și ceva de ani, da, mi-a arătat că oamenii, când află semnificațiile cifrelor lor, ce au de făcut, se bucură foarte tare. N-am întâlnit un om care să îi zic, uite, l-ai de făcut pe 4 sau pe 5 sau eu știu ce cifră și el să zică, aoleo, ce nenorocire sau nu-mi place deloc. Pentru că fiecare cifră, ea, bineînțeles, are și aspecte negative și aspecte pozitive, dar, de fapt, eu invit pe toată lumea să se uite la o cifră ca și cum am deschide un evantai. Adică un evantai care are multe, multe fațete. Și acum, omul, într-o viață, nu este obligat să facă chiar toate fațetele acelei cifre. Nici nu e nevoie, nici nu îi se cere. Poate să aleagă din toate fațetele acestea ce este mai frumos, mai important și, bineînțeles, când știi mai multă numerologie, ce vibrează cu celelalte cifre ale lui. Și atunci numerologul... Și ce îi folosește, presupun, că fiecare om se gândește și la interesul personal, nu? Vorba lui Anatol și Dumnezeu are un interes la noi, dar rămite om la om. Deci oricum ai face, e un interes. Sigur că prin prisma asta te gândești inclusiv numerologic, dacă vrei să interpretezi. Dumnezeu, ce aș vrea să fac? Unde e interesul meu mai? Da, există oameni care vin, de exemplu, la consultații sau vin și cu intenția clară când se înscriu la cursurile de numerologie să afle ce-i cu ei, pur și simplu. Adică eu de ce m-am născut pe lumea aceasta? Ce am de făcut? Sau că își pun întrebări vis-a-vis de misiune, exact. Rol, rost. Da. Sau oare pe drumul pe care deja sunt bine? E așa? Sau poate, uite, merg de niște ani pe un drum și nu este drumul meu. Apar tot felul de îndoieli și atunci merită să apeleze la numerologie ca să și le clarifice. Dar știi că de obicei îndoielile astea apar când omul zice, dom'le, am făcut aia și nu merge bine deloc, nu știu ce să mai fac, ia că mă duc la numerolog, poate îmi spune, o să o iau. Da, de multe ori vin oameni care au niște probleme sau niște gânduri, îndoieli, frici și așa, dar vin și oameni care pur și simplu vor să-și verifice o stare de fapt, vor, cum am spus, să vadă dacă sunt pe drumul cel bun sau poate e bine dacă ar lua mai la dreapta sau mai la stânga. Și sunt oameni care se gândesc foarte serios cum anume. Adică, ok, eu vreau să fac asta, m-am hotărât ce vreau, știu. Dar cum o fac? În modalitatea cea mai eficientă posibil și cu
să zicem, calea minimei rezistențe, cu cel mai puțin efort și cu cele mai mari rezultate. Există o variantă prin care pot să ajung la acest fel de a trăi sau de a-mi trăi existența și împlini obiectivele? Și atunci numerologia vine și dă această cale. Uite, din ceea ce ai tu de făcut, e foarte bun proiectul tău și se potrivește cu cifra pe care o ai tu ca destin dacă îl faci în anumite feluri sau condiții sau situații sau conjuncturi. De exemplu, eu vreau să fiu un artist. Ok, foarte bine. Orice cifră poate să fie un artist. E adevărat că pentru unii e mai potrivită sau mai ușor sau, cum spuneam, calea e mai fără atâtea eforturi. Însă, dacă cifra respectivă îmi spune ce fel de artist sau care este calea către a fi un artist desăvârșit sau a fi un artist renumit sau care este calea, poate este o cale, de exemplu, pur și simplu de parteneriat. Adică nu o să ai succes ca artist decât dacă ai un impresar lângă tine. Tu de unul singur, să spunem, poți să faci ori creație, ori bani. Nu le poți face pe amândouă. Dau un mic exemplu, nu e poate cel mai bun, dar doar așa ca să înțeleagă cei care se uită la noi că numerologia vine cu soluții, de fapt. Da? Nu îi zice omului să facă altceva decât vrea el. Bun, vrei să faci asta. Hai să vedem cum cifrele tale și calculele pe care le facem îți netezesc drumul către aspirațiile tale. Sau poate nu este neapărat că omul vrea lucrul acela, poate a ajuns să-l facă pentru că așa a fost societatea, pentru că s-a gândit că așa câștigă mai mulți bani, pentru că, eu știu, așa au vrut părinții sau diferite conjuncturi. Însă, sau i-a fost frică să dea curs pasiunii sau altor preocupări care ar fi fost mai potrivite cu cifrele lui. Și atunci, iarăși, vine numerologia și arată că drumul acela nu e bun, poate nu e momentul să-l lași acum, poate acum mai ai 2-3 ani de stat în situația respectivă sau pe drumul respectiv, dar uite, va veni un an în 2 ani în care ți se permite schimbarea. Și atunci se adună toate energiile favorabile schimbării și dacă vrei, atunci fă ce-ți place sau mergi cu curaj înainte și mergi pe drumul tău. Că uite, dacă ai să o faci acum, o să acumulezi frustrări, nu o să-ți iasă așa de ușor, efortul nu e că nu poți să-l faci, dar este mult mai mare. Este ca și cum numerologia vine să spună, uite, apa curge așa cu curentul către direcția respectivă și dacă tu stai pe plută și lași apa să te ducă, ajungi la destinație în cel mai mic efort. Vrei să ajungi invers? Da, poți, dar cât efort consumi? Da? Sau poate cine știe, dacă pe drum te delași și nu mai ești dispus să faci efortul respectiv, atunci nici măcar n-ai să mai ajungi la destinație. Englezii au o vorbă foarte frumoasă, are you willing to pay the price? Da? Adică, ok, vrei, foarte bine, dar hai să vedem, ești dispus să plătești prețul, adică să faci eforturile necesare pentru a-ți atinge obiectivele? Pentru că sunt oameni care ajung la o anumită vârstă în care spun, ok, dacă era la tinerețe, aș mai fi făcut așa, dar acum am deja un capital de imagine sau am deja lucrurile așezate într-un fel, nu mai am puterea. Cum ar fi să te apuci de balet la 60 de ani, pentru că numerologic. Dar asta nu înseamnă că numerologia îți arată cum poți să te apropii de balet și să-ți facă plăcere. Poate te duci la spectacole în fiecare duminică, ți iei un abonament la operă. Sau poate, cine știe, asculți muzică. Sau poate se va împlini prin nepotul sau nepoțica ta, dacă se ce mai 60 ceva de ani. Sau poate pur și simplu există pentru seniori o modalitate de a face balet. Și uite, nu e târziu nici acum, bineînțeles că nu o să mai fi o prim balerină la opera din New York, dar pentru sufletul tău să conteze că te miști sau că ești în atmosfera aceea. Și practic se deschid niște căi. Și după aceea, bineînțeles că omul alege ceea ce își dorește și merge sau nu merge pe calea lui. Deci liberul arbitru și ceea ce alege omul, nu, el poate să ia ca și instrument, să spunem, numerologia, Da. dar până la urmă liberul arbitru este cel care își spune cuvântul. Dom'le, eu da, am înțeles ce îmi spui tu, dar eu aleg să fac așa. Da, dar nici numerologia nu spune neapărat fă așa. Îți spune o serie de caracteristici pe care noi le putem recunoaște într-un tip de caracter, într-un tip de comportament, într-un tip de profesie. Să dăm un exemplu. Cifra 4 este o cifră a structurii. E un
prima lecție de numerologie vorbesc despre simbolurile cifrelor, pentru că dacă noi le înțelegem simbolistic, geometric, după forma lor geometrică, în primul rând înțelegem esența și reținem foarte ușor semnificația cifrelor respective și atunci oriunde le-am întâlnit le putem decodifica și înțelege cu ușurință. Și atunci, să mă întorc la acest exemplu, dacă un om are destin 4, deci să spunem ar merita să facă o profesie de 4. Eu pot așa ca numerolog să zic, uite, ai putea să fii avocat, contabil, numerolog, să faci orice meserie care pui mâna și așa. Și așa mai departe, să continui cu experiența vieții mele și cu cunoașterea pe care o am, să-i dau o grămadă de exemple de profesii. Dar adevărul este că omul oricum nu se poate face toate la un loc. Una e să fii avocat, alta e să fii contabil. Diferență foarte mare. Însă, de fapt, dacă noi înțelegem esența lui 4 și înțelegem de fapt că omul poate face orice profesie care ține de o structură, care ține de o planificare, care ține de o rigoare, care trebuie făcut așa foarte clar și foarte, riguros, după o metodă, după o procedură, practic am deschis evantaiul. Acum, poate omul din fața mea e mai creativ decât mine și trec alte exemple de profesii prin cap, că a înțeles de fapt definiția acestui 4 în esența lui, sau poate cine știe, el chiar practică o meserie de 4 care, folosește această structură, exact. Formule, rigurozitate și așa mai departe. Da. Uite, m-am jucat într-o zi cu câțiva colegi de-ai mei pe numerele diplomelor obținute în diferite profesii sau cursuri pe care le-au făcut. Și exercițiul a fost că foarte mulți aveau tot felul de diplome. Am văzut seria și numărul și am calculat acolo prin adunare care este vibrația finală a acelei diplome și într-adevăr foarte interesant că cu toate că, să zicem, pe un grup de 10 oameni toți aveau aceeași diplomă, felul în care făceau meseria care era sau acreditarea sau certificarea, cea care era scrisă pe diploma respectivă, fiecare o făcea diferit. Dau un exemplu, să zicem că avem 10 doctori, dar ei fiecare au cifra de destin diferită sau anumite cifre care sunt diferite legate de partea vocațională sau profesională. Unul, dacă este un 1, de exemplu, va fi director de spital sau va fi director de departament sau de secție, adică undeva va fi un lider în comunitatea lui de doctor. Îi va plăcea și se va duce către o poziție de conducere. Altul poate este un 7, atunci el tot doctor este, dar se va duce să stea singur, să cerceteze, să descopere, să citească. 7, pusnicul. Exact, da, sau filozoful sau cercetătorul sau singuraticul. Oricum singuraticul, înțeleptul. Da. Și poate se duce într-un laborator și stă el și cercetează și vede acolo de unul singur ce se întâmplă și inventează, nu știu, leacul pentru cancer sau pentru ceva. Altul tot doctor fiind, dar este un 3. Acolo poate acela sau este un 5, să zicem, și de fapt e mai mult vedetă de televiziune decât doctor și toată ziua e la televizor sau uite are un podcast și vorbește despre asta. Și așa mai departe. Deci numerologia nu-ți îngustează și spune poți doar așa. Îți spune o caracteristică. Dacă tu ai o caracteristică de 5, să spunem, e clar că merită să fii vizibil. Și atunci că ești vizibil ca doctor sau ești vizibil ca om care stă acasă și face ceva, nu știu, pe laptop sau ești vizibil ca om care stai pe toate rețelele de socializare în fundul gol sau fiind un Einstein, tot vizibil ești, da? Am înțeles. Dar frumusețea numerologiei este că totuși direcționează mai clar un om către, să zicem, adică nu-i deschide chiar așa un palier atât de mare și îl lasă pe om, poate îndoit sau nedumerit. Eu totuși ce să fac într-un evantai atât de... niște repere, să spunem așa, sau are niște revelații, acel wow? Da, există vârste, apropo de asta, există vârste special dedicate unor revelații și de asta merită și avem acces la cunoaștere, inclusiv la numerologie, ca să nu treacă aceste lucruri neobservate sau pe lângă noi, să nu profităm de ele. Dar ce voiam să spun mai devreme este că un numerolog bun, chiar așa se numește, analist numerolog, adică face analize numerologice. Trebuie să fie ca un 7, că 7-le e cel care analizează, așa că merită să ia mai multe informații numerologice, să le analizeze, să le întoarcă pe toate fețele, să sintetizeze și să anticipeze, astfel încât de-abia atunci
poate să dea un răspuns cât mai aproape de realitate oricărei întrebări pe care o are, să zicem, clientul care a venit la o analiză numerologică. Altfel, el va răspunde corect, pentru că numerologia e foarte precisă, dar nu neapărat și complex. Deci asta face diferența între un numerolog care, să zicem, a terminat un curs, chiar și doar primul modul, sau a terminat 1 an de studiu, 9 module, sau a făcut 6 ani de studiu, da? Diferența este între complexitatea analizei numerologice. Pentru că e corect tot ceea ce învățăm și cât de puțin spunem este corect. În momentul în care știm mult mai mult și punem informațiile, le asamblăm împreună, atunci, practic, toate evantaiele astea încep și se micșorează și rămâne o feliuță mai, mai de nișă, adică se apropie numerologul de realitatea acelui om cea mai potrivită și folositoare pentru el. Acest podcast este despre cunoaștere în oglinda fermecată a infinitelor răspunsuri posibile la întrebarea sinelui fiecăruia dintre noi. Și dacă nu este așa? Spune-mi, te rog, un numerolog este de principiu, sau mă rog, în majoritate, cum îl vezi tu, este și un psiholog, să spunem așa, destul de bun, un empat, adică el simte și omul din fața lui, dă o vibrație anume numerologiei pe care o analizează? Sau merge matematic și asta e cifra, asta spune, posibilitățile astea sunt, aici te încadrezi, la revedere, pa! Da. Acum, tot așa, din experiența acumulată, sunt foarte mulți psihologi, coach, psihoterapeuți, terapeuți de tot felul care vin să facă și numerologie. Pentru că numerologia vine să le confirme o simțire sau o intuiție. Deci dacă eu sunt bioenergetician și simt ceva, sau sunt hipnoterapeut și am niște intuiții, pot să mă încred în ele sau nu. Dar dacă am făcut și un calcul precis, atunci îmi dau seama că simțirea mea sau intuiția mea a funcționat foarte bine. Și poate capăt și mai multă încredere în simțirea și în intuiția mea. Deci, practic, o validare a metodei, nu? Exact. Cum ar veni, facem matematic și acum să facem și reciproca, să vedem dacă teoria este valabilă. Exact. Ce mai se întâmplă, foarte mulți psihologi și-au trimis clienții la noi la consultații pentru că, să spunem, ajunseseră într-un moment de nu mai știau exact ce să facă, pentru că, sau alți terapeuți. De ce? Pentru că odată numerologia a spune că ar trebui să fie cam ca la coaching, adică mai ales noi avem chiar și un sector de numero-coaching, pentru că aici ar merita să fie fără empatie. De ce spun asta? Nu din lipsă de... pentru că, apropo de empatie, se nasc cele mai frumoase prietenii și comunitatea este extraordinar de strânsă și suntem fericiți și chiar ne facem planuri de bătrâneți împreună. Dar vreau să spun că la o ședință de numerologie merită să fim oarecum neempatici, doar în sensul de a fi obiectiv și de a putea să dăm niște sfaturi neimplicați emoțional. Pentru că dacă consultantul plânge, clientul plânge, cine mai rămâne cu mintea trează să rezolve problema? Dar bineînțeles că de aceea facem și cursuri de comunicare, tocmai pentru a găsi calea cea mai potrivită. Și într-adevăr sunt atâtea tipologii de oameni, iar numerologul, făcându-i calculele clientului, vede imediat și ce client îi stă în față, adică ce tip de caracter, știe exact cum să-l abordeze, că de-aia a învățat numerologie. Mai se poate face o relație între client și numerolog și atunci numerologul poate să vadă și numerologia îi spune imediat cum să-l abordeze. Pentru că sunt clienți care merită abordați mai cu empatie și cu mângâiere pe creștet și cu îmbrățișare și cu simțire, și alții pentru care e mai de folos o analiză numerologică dacă este abordată mai rece, mai obiectiv, mai pragmatic, mai realist. Deci ne adaptăm, dar tot numerologia ne spune cum anume să abordăm clientul sau care este metoda cea mai potrivită pentru el. De aia spune că numerologia este o știință și este mai precisă pentru că ne dă informații imediate și pentru că sunt imediate și sunt foarte complexe, bineînțeles în funcție și de cât de bun e numerologul sau cât de experimentat, putem fi de folos celor din jur în maniera
cea mai potrivită pentru ei. Și nu pierdem prea multă vreme. Adică ai făcut un calcul la psiholog, mie îmi place psihologia și sunt foarte îndrăgostită de tipurile de arhetipuri, de tipurile de personalitate. Care sunt folosite și în numerologie. Și sunt folosite și în numerologie. Interpretare. Da, și ce e interesant că inclusiv dau un exemplu, eu predau la cinematografie și acolo vorbesc la facultate studenților mei de la arte, care n-au nicio treabă, nici cu numerologia, nici cu psihologia, nici cu nimic. Sunt studenți care vor să scrie scenarii de film sau vor să regizeze filme sau vor să editeze sau vor să filmeze, dar vor să creeze personaje. Și atunci cea mai importantă lecție la Universitatea de Artă, unde sunt, este despre cum este un personaj credibil și tu ca spectator, telespectator, ce ești, te uiți la film și ai mai vrea să vezi încă un episod și încă un episod și nu slăbești privirea pentru că crezi fiecare moment, fiecare trăire, sau în momentul în care lași episodul, lași filmul pentru că ceva nu-ți mai place. De fapt, ce nu-ți mai place nu ți se mai pare credibil. Personajul are un tip de comportament care nu mai este credibil. Mi s-a părut fascinant pentru că tot ce am învățat eu pentru cinematografie, adică cum se construiește un personaj, prin ce tip de peripeții trece și toate astea, este identic cu ce se învață la numerologie. Identic. Deci nu e nicio diferență. Pentru că la numerologie învățăm 9 tipuri de caractere ca cele principale. Când ne adâncim în numerologie vedem că sunt 22, ne adâncim și mai tare, sunt și mai mult de 22, dar să zicem baza din numerologia pitagoreică sunt 9 tipuri de personaje. În cinematografie, la fel, sunt 9 tipuri de personaje. Care sunt cele 9 tipuri? Este așa, tipul numărul 1, care este, să zicem, liderul, inițiatorul, conducătorul, în varianta pozitivă, în varianta negativă, tiranul, dictatorul, răul, să zicem, care conduce și totul este în folosul lui și în detrimentul celorlalți. Și asta lumea, de exemplu, care se uită la noi, se poate gândi ca să fie și de folos, ceea ce spunem, aplicat pe fiecare în parte. Asta se vede, de exemplu, la ziua de naștere. Deci dacă noi avem o zi de naștere și adunăm, să zicem, dacă avem o zi de naștere din 2 cifre, să spunem cineva e născut pe 23, 2 plus 3 egal 5, aceea este vibrația zilei de naștere. Dacă e născut direct pe 5, chiar 5 este vibrația zilei de naștere. Și ea ne vorbește despre această tipologie caracterială care ne arată o direcție principală a caracterului nostru. Cum ar veni? În noi zace, să spunem așa, și partea pozitivă și partea negativă a cifrei respective. Și coexistă? Sau și pot să fie doar așa sau doar așa? Nu, de obicei coexistă și în funcție de peripețiile vieții lăsăm să iasă mai mult o parte sau cealaltă. Știi, cum eu mă gândeam la mine cu unul, zic, o fi tiran, dictator și îmi dau seama că da. Câteodată în anumite contexte, da, sau cu anumiți oameni, sau când vezi că nu se mai poate altfel, poate, cine știe, te îmbârtoșești și ești așa. Se spune că cei mai rău din om iese în momentul unei anumite situații. Adică, să spunem, cineva poate fi super blând, dar dacă îi ataci familia, s-a făcut cel mai aprig atacator și pentru că apără de fapt familia. Adică are un obiectiv care i-a dus un impuls de schimbare de caracter. Deci unul, liderul, dacă este în partea pozitivă sau dacă se manifestă latura negativă sau, mă rog, coexistă, dictatorul sau în fine. Dar lucrurile astea se aplică și la case, de exemplu, am tot văzut. Dacă locuiești în casa cu numărul 1, cu 2, cu 3, cu 4, este același lucru, adică, de exemplu, casa cu numărul 1 la fel are 2 vibrații, una negativă și una pozitivă, adică te poate conduce casa pe tine sau tu pe ea sau cum? Foarte frumos ai spus, da. Pentru că asta fac deja, cum spuneam, din primul modul. Noi merită să înțelegem cifra. Cum este ea, esența ei. Nu le spunem rele sau bune sau calități și defecte, le spunem caracteristici. Și e ca și cum ne imaginăm așa, că o cifră e ca un buton de radio sau de volum, da? Și o dăm încoace sau o dăm încolo. Încoace e minusul sau valențele negative sau caracteristicile
să zicem, care nu sunt privite ca în socialul nostru cele mai bine sau în valorile universale, în partea cealaltă este pe partea pozitivă. Dar și de fapt în potențiometru mergem un pic mai stânga, ea mai dă mai tare, dă mai încet, am înțeles. Da, și vedem fiecare cum e. Și când se mișcă acest buton de volum, de potențiometru, da? Că în unele momente ale vieții suntem acolo, în alte momente ale vieții suntem în partea opusă. În altele suntem călduți așa, nici așa, nici așa. Deci nu este o regulă, este în funcție de interacțiunea dintre cifre. Acesta este modulul 2 pe care îl facem noi, în care nu mai vorbim de individualități, vorbim de interacțiuni. Și acolo, bineînțeles, interacționând oamenii, sunt alte cifre și alte interpretări, bineînțeles, dar cifra în sine este aceeași. Inclusiv la un cuplu poate să aibă o cifră, inclusiv o casă, cum ai spus tu, poate să aibă o cifră. Cum spuneam mai devreme, o diplomă poate să aibă o cifră care ne arată un anumit tip de profesie, un număr de la mașină, de ce nu, un număr de la, ce să mai adică spunem? Până la urmă tot universul este transpus matematic, nu? În cifre de la 1 la 9 sau de și la mai 1 departe? la 9 este esența, plus că în spatele fiecărui număr de la 1 la 9 sunt alte numere și atunci e ca și cum sunt toate numerele și ușor, ușor, cu diferite tipuri de numerologie, ajungem de la 1 și la 9. atunci cele cu 0, da? 10, 20, 30 și așa mai departe. Acel 0 anulează, ce anulează el de fapt din anulează cifra sau de la 1 la amplifică? 9? Sau amplifică. Da, pentru că, cum spuneam, butonul lui 0, da, apropo că începusem să vorbim despre ele, butonul lui 0, chiar putem să trecem prin toate. Butonul lui 0 este de la nimic, nimic, nimic și atunci putem să zicem anulează, până la maxim, maximorul, adică totul. Cum ar veni totul sau nimic. Enorm, toate stările de potențialitate, nicio stare de potențialitate. Da? Și atunci când avem acest 0, că este legat de o anumită cifră, da, sau alta, practic legătura lui cu acea cifră, că e 10 cu 1, că e 20 cu 2, e 30 cu 3 și așa mai departe, caracteristicile acelei cifre 1, 2, 3 se duc înspre nimic, deloc sau spre plus. Da? Deci practic potențiometrul acesta lui 0 e de la nimic la toate posibilitățile. Ori așa ținem butonul, nu merge aici intermediar. Sau tot rău sau tot binele. Iar la case se adună inclusiv cu, din ce am văzut, cu litera, nu? Dacă stai la numărul X, A, B, C, faci cu numerologia, cu totul. Știi de ce spun asta? Chiar amuzant, toată viața am crezut că stau la o casă cu numărul 8 din adunarea mai multora. Ca să, după ce m-am mai lămurit eu cum e cu numerologia, am constatat că stau de fapt la un număr 9, că era A. Da. Era un 8 și un A. Bun, deci e număr 9. Acum se explică niște lucruri pe care la un 8 nu le-aș fi putut, adică mi-era cam greu să le încadrez la ce, nici la negativ, nici la pozitiv. Adică era un fel de așa, ești sigură, căsuță, că ești 8? Da, aici e altă discuție, asta facem la modulul 3, în care, de fapt, e important numărul principal, cum ar veni. Ești la numărul 8, dar numărul 8 are și el mai multe componente, 8A, 8B, 8C, 8D și așa mai departe, care înseamnă 8 plus 1, 8 plus 2, 8 plus 3, 8 plus 4, etc., depinde cât. Dar energia principală, mama tuturor acestor apartamente, să spunem, este 8. Deci energia lui 8 rămâne o energie principală la care se adaugă energiile respective. Plus că mai este o situație, dacă acest 8, să zicem, nu este un 8 curat, el este, să zicem, 242, da? Așa, de cam mai mult de 3 cifre nu prea sunt decât prin America sau în altă parte unde sunt niște numere mai lungi sau eu știu în ce țări. De obicei cam ne limităm, cel puțin în România, în 3 cifre și în țările acestea europene. Și fiecare secvență de 3 cifre înseamnă ceva și fiecare cifră în parte înseamnă ceva în funcție de poziția în care se află. Adică poate să fie prima cifră din numărul de la casă, a doua cifră, a treia cifră. Și atunci deci, este mai complex. Înțeleg din ce îmi spui tu că dacă un număr de casă sau de ce ar fi, este, cu cât este mai compus, sau în componența lui intră mai multe cifre care se adună, cu atât ai detalii mai multe?
Da, este mai complex. Viața omului la casa respectivă sau în mașina respectivă sau eu știu unde ne întâlnim cu acest număr este mai complexă. Mai complexă poate fi în sensul că mai bogată cu evenimente, mai bogată cu așa, sau mai frământată pentru că sunt mai multe porniri, mai multe impulsuri, vreau și așa, vreau și așa, vreau și așa. Deci până la urmă e mai bine mai simplu. Câteodată e mai Mă simplu, gândesc. da. Și în numerologia tot așa ne arată două căi. Când lucrurile devin complicate, tot numerologia ne spune ori simplificăm și de fapt e matematica în același timp care ne susține această teorie, care este și matematică și numerologică și filozofică. Când lucrurile sunt prea complexe și ne doare capul, să spunem, de complexitatea lor, adică de cât de complicat ne este nouă și dificil, atunci simplificăm. Da? Ca la matematică, la fracții, dacă își aduce lumea aminte, simplificam sus cu jos și obțineam imediat un rezultat. Dacă nu mai este calea, poate puțin mai cu efort, dar mai frumoasă sau mai bogată, în care, în loc să simplificăm, mai adăugăm ceva. Și cevaul acela ar trebui să fie totuși revelator, ca complexitatea asta, să spunem, să se așeze din ceva mai haotic în ceva mai ordonat. Și atunci iarăși este mai ușor și de fapt pare că tot s-a simplificat, chiar dacă noi am adăugat încă o informație sau încă ceva important la analiza pe care o facem. Da, îmi dau seama că este o știință foarte complexă și cu multă matematică, dar este foarte interesant și eu cred că multă lume în ziua de astăzi este interesată de aceste științe spirituale, pentru că, nu-i așa, trăim într-o perioadă destul de distopică la nivel mondial, în care informația falsă circulă foarte repede pe internet, profeții falși, să spunem așa, da. Începând de la medicină, nutriție, toată lumea e în teoria conspirației, inclusiv numerologic, vai și îți spun eu și vine potopul peste noi. Deci, cumva trăim niște vremuri în care științele astea au o greutate aparte. Așa este, da. Și practic sunt și soluția pentru aceste vremuri, pentru că suntem într-o epocă a digitalizării și a inteligenței artificiale, care ce face? Adună mai multe informații de la mai multe minți deștepte și se face o minte mai mare și mai deșteaptă decât toți. Și ce are foarte bun inteligența artificială este structura, adică reușește să structureze foarte bine informația și să ne facă viața mai ușoară când știm să o folosim, bineînțeles. Asta vreau să spun, că depinde cum știi să o folosești, dacă știi ce să-l întrebi pe AI, dacă nu știi ce să-l întrebi sau îl întrebi greșit, o să-ți dea un răspuns eronat, bineînțeles. E adevărat că te poate induce în eroare, te poate și manipula, depinde cum este folosit. Aici deschidem cutia Pandorei la cât este de vorbit. Dar ce voiam să spun apropo de întrebarea ta este chiar dacă trăim în această epocă a digitalizării cu tot felul de avantaje și dezavantaje sau cu pericole care ne pândesc, dar și cu eficientizarea vieții, totuși omul rămâne diferit față de inteligența artificială. Mintea lui, asta logică, rațională, nu poate fi niciodată pusă în concurență cu inteligența artificială, că inteligența artificială va învinge. Pentru că oricât ar fi omul de deștept, inteligența va culege informația de la el și atunci va avea în plus și inteligența lui, deci la un moment n-are cum să nu-l întreacă. Însă ce avem față de inteligența artificială este creativitatea dincolo de orice algoritm. Că putem să spunem despre inteligența artificială că și este maxim de creativă, că ia toate posibilitățile, toate combinațiile de nu știu cât cu nu știu cât și normal că dintr-o dată și inclusiv într-un timp foarte scurt ne face toate combinațiile posibile. Dar în zona de simțire, de ezoterism, de spiritualitate, inteligența artificială nu cred deocamdată, cel puțin, nu știu, nu vreau să mă lansez într-o teorie, dar cel puțin poate doar să imite, dar nu este real. Și atunci ce îi rămâne omului este să-și dezvolte partea de creativitate, partea de neuroplasticitate, partea de spiritualitate și prin metode ezoterice, inclusiv prin numerologie, adică și metode științifice, dar care îmbină, să zicem, sau sunt undeva la granița dintre ezoterism și știință, omul are această ofertă, să spunem, generoasă în acest secol în care trăim, să apeleze la astfel de informații și să vadă cealaltă zonă pe care inteligența artificială nu i-o transmite cu toată
încărcătura energetică și rămâne doar partea informațională. Într-adevăr, poți să te duci la inteligența artificială, să bagi toate cărțile de numerologie pe care s-au scris și inteligența artificială acum încă nu e în stare, pentru că cel puțin la ce avem noi acces, pentru că eu încerc să o folosesc și să văd, tot timpul face erori. Da, toți o folosim, Da. Și încă... Dar ca specialist știi unde este minusul respectiv și acolo și gândești observi și așa. Dar pentru cineva, profesionalismul tău îți dai seama. Problema o să fie pentru generațiile următoare care nu mai au bagajul acesta, sunt învățați cu calea ușoară și atunci nu vor mai observa Adică nu greșelile. știu decât de acolo. Da. Și atunci ei ce or să vadă doar acolo, că e greșit sau negreșit, aia este ceea ce ei vor ști. Da. Și nu o să mai compare cu ce am făcut noi la vremea noastră, să citim, să învățăm, hai la școală 7 manuale, 25 de caiete de te cocoșa Ghiozdanul. Da. Uite, dau un exemplu. Acum suntem că avem în fiecare an câte o generație. Acum generația 2026 se află la modulul 2, că am început cursurile la finalul lui ianuarie. În acest modul... Dar se mai pot înscrie, iartă-mă că te întreb, se mai pot înscrie doritorii, da? Sigur că da, noi avem toate materialele înregistrate, video, audio, suport de curs. Se mai pot înscrie și trebuie să o ia, deci pentru urmăritorii noștri, cei care doresc să se înscrie, mai pot încă să o facă, ar fi bine să o facă, pentru că au de recuperat ceva materie, nu? Da. Și doamna profesor Diana Mețiu este destul de strictă. Da, sunt strictă pentru că vreau ca oamenii să facă cu adevărat bine și să fie mândri de știința lor, dar pe de altă parte sunt super permisivă și caldă în sensul că devenim prieteni, ne înțelegem bine, nu las pe nimeni în urmă, mă asigur că toată lumea a înțeles. Avem un sistem în care ne ajutăm unii pe alții, colegii mai mari, mai avansați îi ajută pe cei începători, adică totul este gândit spre binele tuturor și toată lumea să se simtă bine. Dar ce voiam să spun că în acest moment te rog, suntem... Nu, îți mulțumesc că apreciez ceea ce ai spus și da, așteptăm lumea cu drag să vină la cursuri și m-aș bucura să fim cât mai mulți posibil care să putem să ne facem și noi viața mai bună și să-i ajutăm și pe cei dragi sau pe ceilalți sub formă de profesie să-și îmbunătățească existența. Ce voiam să spun legat de modulul 2 la care suntem acum este că i-am dat inteligenței artificiale toate informațiile legate de caractere, de interacțiunea dintre caractere și așa, și în niciun minut mi-a făcut un tabel foarte frumos pe care vreau să-l adaug în curs, adică a luat toată informația și a structurat-o atât de bine încât, cum ar veni, a ieșit un tabel așa pe grade de culoare, în care, cum ar veni, relațiile dintre oameni în funcție de ziua de naștere, pentru că, am spus mai devreme, caracterul este dat de ziua de naștere și atunci când vorbim de relații, cel mai important este să vedem potrivirea de caracter. Și atunci i-am spus ca la matematică, uite, dacă facem combinații de 9 caractere, luate câte 2, ca să vedem cuplurile, da? Câte combinații ies și care, în funcție de informațiile pe care le-am dat, care sunt mai benefice, care mai puțin benefice, care sunt mai calzi, mai reci, mai fierbinți sau ca la jocul acela. Și a ieșit un tablou foarte, foarte frumos, care îmi dau seama că dacă eu îl voi da cursanților mei, îl pot păstra în telefon și imediat, cum ar veni pe baza acelui tabel, văd gradele de compatibilitate și complementaritate între oricare două persoane pe care vor să le analizeze, într-o fracțiune de secundă. Ca la tabelul cu zodii, nu? Vărsător cu vărsător, cum e vărsător cu gemeni. Dar una e să citești o carte, un curs întreg despre fiecare compatibilitate și alta e inteligența artificială să vină și să-ți condenseze toată informația într-un tabel. E adevărat că sunt mult mai multe și asta face numerologul, povestește, explică omului pe limbajul lui, pe sufletul lui, conform pregătirile lui mentale, emoționale și de fapt asta este și rolul consultației, ca din teoria pe care omul ar putea să o citească și singur până la urmă, consultantul vine și o aplică și îi dă sfatul cel mai pertinent omului.
dar colaborarea, că de aici am pornit cu inteligența artificială, poate fi foarte valoroasă dacă totuși omul stăpânește foarte bine informația și știe ce să-i ceară și cum să-i ceară, cum spuneai și tu. Așa este. Vreau să te întreb despre anul 2026 și nu o să te întreb despre destinul fiecăruia în 2026, pentru că acolo urmăritorii noștri care sunt interesați de acest subiect o pot vedea pe Diana în multe alte podcasturi. Ca la început de an, toată lumea face și vorbește despre 2026, cum va fi în funcție de destin și așa mai departe. Noi vrem să te întrebăm altceva vis-a-vis de relațiile din anul 2026. 2026 ce vibrație are? 10, nu? 10-1, adică acel 0 care spuneai tu că totul sau nimic. Da. Mișcăm butonul. Mișcăm butonul și spuneai că este anul relațiilor și povestește-ne despre asta, să le spunem urmăritorilor cum și în ce fel putem să folosim această perspectivă numerologică a anului 2026. Da. La o primă vedere, anul este un an de 1, da? Cum am spus, vibrația, adunăm toate cifrele și obținem un 1. Asta înseamnă că ne-am putea înșela la o primă vedere și spune că este un an al individualității, al unicității, al liderilor care sunt concentrați pe propriile lor puteri. Însă, într-un fel, informația este corectă, dar acum, dacă vrem să ne uităm mai în profunzime, da, mai punem alte informații în analiza noastră, ne uităm și la conținutul anului. Și doar dacă, fără să aplicăm încă nicio formulă numerologică, ne uităm doar la 2026, vedem că avem în conținut încă niște cifre care în numerologie le numim pare feminine dependente, adică acest 2 și acest 6. Și atunci, aparent, cam se bat cap în cap informația de la 1 care este activ, impulsiv, face, acționează, conduce, cu informația legată de 2 sau informația aceasta legată de cifrele feminine, care sunt dimpotrivă maleabile, flexibile, empatice, pun preț pe comunicare, pe vorbă, pe sensibilitate. Deci aproape că la polul opus. Și acum, cum putem să punem noi informația aceasta împreună? Este un an al liderilor, dar care țin cont cu empatie, cu vorbă bună, de părerile celorlalți, de sufletele celorlalți, de emoțiile celorlalți. Adică oameni care vor fi în același timp și 1 și 2. Și numerologia are foarte multe situații în care într-un singur om sau într-un singur an sau într-un singur eveniment sau o situație aparent să se întâlnească două energii, așa zis, conflictuale sau pur și simplu opuse. Însă arta omului și arta și numerologului care transmite informația este să arate cum de fapt se pot îmbina și armoniza aceste două energii. Și atunci s-ar traduce așa: toți oamenii care vor fi doar 1 și chiar se vor duce în latura negativă a lui 1, adică chiar dictatori, tirani sau oameni pur și simplu hotărâți că doar eu contez și sunt atent la mine și doar atât și n-are cine să mă ajute și n-am cu cine să colaborez, eu sunt eu și cum am putut sau nu vreau, da, sau nu cred că e posibil. Și atunci mă țin de ce am făcut și în alți ani și a mers foarte bine și nu dau importanță nici celorlalți, nici ce vor, nici ce simt, nici nimic. Și atunci acești oameni vor fi penalizați, să mă exprim așa, în anul 2026. Pentru că exact acești oameni care în natura lor sunt așa, au de făcut loc așa și acestei a doua cifre 2 și chiar și 6, ele seamănă foarte bine 2 și 6 din acest considerent, al empatiei, compatibilității, vorbei, asocierilor, colaborărilor. Și atunci un lider, când dezvoltă în el calități de 2, bun comunicator, empatic, cum am spus, țin cont de ceilalți, nu mă gândesc doar la mine, mă gândesc la noi ca un tot, eu împreună cu ceilalți suntem un tot, suntem un noi, suntem o comunitate, suntem un grup, suntem o societate, suntem o familie, depinde de situația pe care o avem de analizat. Și atunci, exact acei oameni vor fi răsplătiți și este momentul lor de glorie, viața îi va răsplăti, îi va scoate în față, vor urca în poziții poate sociale sau în poziții de conducere. Cu alte cuvinte, ești lider, dar trebuie să ai grijă și să fii empatic și să fii atent la cei pe care îi conduci. Exact. Da? Indiferent cine și despre ce este vorba. Da.
Sau uneori poate merită să alternezi cum ar veni poziția. Să zicem că ești într-un cuplu, da? Bărbat-femeie sau soră-frate sau șef subaltern. Atunci, poate sunt niște momente în viață în care toate ascuțișurile astea lui 1, dacă ne gândim cum este scris și matematica, o săgeată așa, poate trebuie temperat. Eu mi-l imaginez așa pe anul acesta, dacă ar fi să fac un tablou, mi-l imaginez așa ca un fel de săgeată din asta, un stâlp de ăsta foarte puternic și foarte ascuțit. Ăsta e unul care penetrează și vrea să se ducă până n-are limită, cum se spune, sky's the limit, da? Însă, doiul ăsta vine așa ca un fel de liană, ca un fel de învăluire, ca un fel de plantă frumoasă, luxuriantă, care vine și îmbracă foarte frumos acest 1 și acum 1 rămâne ca axă principală, nu dispare, el este foarte important, dar tot în jurul lui se înmoaie, se înfrumusețează, se sensibilizează și arată cu totul altfel, fără să-și piardă niciun pic din fermitate și din poziție. Hai că m-am mai liniștit. Că deja mă gândeam la mine, care sunt născută pe 1 și mă gândeam la ascuțitul, tiranul, oi fi ora așa, dar bine că este februarie, adică 2 și exact. Vine liana aia, adică mai am niște urme de empatie, să spunem așa, m-am mai liniștit. Da, vezi, un 1 îmbrăcat în 2 arată impecabil și poate să facă foarte multe lucruri fără să înțepe pe nimeni, fără să deranjeze pe nimeni. Ar putea, dar nu știu dacă se poate abține. Tocmai, nu o să mai poată, că e ca la un, ce sculă este aia când se pune în capăt un burețel mic ca să nu poți să te înțepi în ea sau nu știu, ai o forfecuță sau o pensetă în geantă și uite pui un căpăcel din ăsta moale ca să nu te înțepi. Deci cam așa. Deci numerologul asta face. Se adaptează, mai ales că merită și noi facem asta, să fim și foarte buni comunicatori, tocmai ca să ne adaptăm după fiecare persoană care vine spre analiză și să-i spunem cu limbajul potrivit și cu exemplele potrivite ca să înțeleagă și să poată într-adevăr să plece din analiza respectivă cu call to action, cu aripile desfăcute și cu dorința deci dacă mai vine vreun nu mai spuneți că așa poate să se îmbrace în 2 și atunci chiar o să plece liniștit. Revenind la anul 2026, deci este un an 10, totul sau nimic, cu energia lui 1 și vine și 2-ul, nu? Sau 6-le care îl îmbracă frumos dacă e în stare să se îmbrace, dacă nu e în stare să se îmbrace, așa o să plătească și o să fie penalizat. Da. Bun, și vorbeam despre faptul că te întrebasem vis-a-vis de relații anul 2026. Știu că la un moment dat ai spus tu că pentru fiecare om în parte anul 2026 este numerologic, se adună cifra lui de destin, da? Să spunem 5 și cu 1 6, nu? Sau 5 cu, da, tot acolo suntem, deci și cu 10 și cu așa, deci să spunem că ai un an 6, nu? Așa parcă spuneai la un moment dat. Da, există mai multe formule, ele ar merita îmbinate ca să ai o imagine complexă asupra unui an, dar doar dintr-un punct de vedere există într-adevăr acest calcul în care adunăm ziua cu luna și cu anul în care suntem, dacă vrem să vedem destinul anului nostru. Deci, ziua cu luna și nu cu anul nașterii, ci cu anul în care suntem. Da. Am înțeles. Și atunci ce vedem? Calea pe care trebuie să urmăm noi în 2026. Da, e ca și cum adunarea acestor foarte importante informații pe care le avem de la mama natură sunt date așa zi, lună, an, da? Adunând aceste cifre, ziua de naștere cu luna de naștere și cu anul de naștere, noi aflăm destinul nostru pe viață. Către ce merită să ne îndreptăm? Care este destinația vieții noastre? Când adaptăm această formulă matematică pe un an, oricare din viața noastră în care vrem să vedem care a fost destinația anului meu când aveam 20 de ani sau care a fost sau care o să fie destinația mea peste... Și atunci nu mai în considerare anul nașterii, ci anul în care te afli. Vai de capul meu, deci cum spuneam și mai devreme, 4 nu mi-a plăcut nici la școală, nu-mi place nici numerologic, orice în afară de 4, dar asta este, trebuie să diluim cu el. Nu, Spune-ne 4, despre dacă relații. ai venit la curs de numerologie, ai vedea că ai să te îndrăgostești de 4 nu cred. și să-l iubești. Ba da, dacă ai ști câți oameni au venit cu această idee preconcepută, că 4 înseamnă muncă, că înseamnă greu, înseamnă așa. Și într-adevăr, pe de o parte, poți să-l vezi așa. Însă, pe de altă parte, gândește-te că, de exemplu, o muncă susținută pe care o faci pentru că adori munca respectivă, pentru că adori echipa cu care faci munca respectivă,
pentru că fiecare clipă te încântă, aia nu mai este muncă, de fapt, nu mai consider muncă. Absolut, păi tocmai că nu mai este muncă, da? Deci tot ceea ce îți place, aia nu se mai numește muncă, este deja hobby, chiar dacă este plătită sau e un gen de muncă. Deci nu la munca aia mă refeream la munca la care îți place, nu-ți place, te trimite 4. 4, tocmai, te duci la numerolog, vezi cum poți să-l tratezi pe acest 4 și să vezi care este calea ta prin care efortul nu mai este efort, da? Devine plăcere. În care munca susținută devine dorință și activitate zilnică pentru a-ți atinge nu știu ce să știi că, dorințe minunate. Vis-a-vis de o astfel de construcție, eu de obicei, și nu cred că doar eu, cred că mulți, cel puțin prieteni sau din cercul meu, ne facem o construcție mentală de obicei. Și când ceva nu-ți place, dar n-ai încotro, ca să spunem așa, știu eu, ți se strică ceva la chiuvetă și trebuie să repari tu, că n-ai de cum să stai după meseriaș, că ți se inundă casa. Chiar dacă nu-ți place, te construiești mental că îți place și chiar te pasionează și atunci e același lucru, deci nu are legătură neapărat 4 sau nu. Vreau să ne spui despre relații, că de aici pornisem. Despre anul 2026 și ce se întâmplă, ce facem cu relațiile. Fiind atâtea cifre pare, pentru că mai sunt niște formule în care se vede tot codul numerologic al anului 2026, este plin de așa zisa atitudine sau energie feminină sau energie a dependențelor, adică inclusiv a dependențelor de alți oameni. E adevărat că poate fi și o conotație, deschid o mică paranteză, de alte dependențe, de alcool, de droguri sau alte, muncă prea multă sau altceva. Dar acum, ca să vorbim despre relații, vorbim despre dependența de alții. Adică dependența de partenerul de viață, dependența de copil, dependența de locul de muncă, dependența de gloria pe care o obții sau de reușitele... O dependență emoțională sau la orice nivel de dependență de altul? Orice ca nivel bani, de dependență. Ca muncă, orice? Orice nivel de dependență. Care unele, să spunem, tipuri de dependență aparent sunt favorabile pentru că te propulsează să faci ceva, să vrei să faci. Da? Dacă sunt dependent de cum mă văd alții, atunci poate, în varianta pozitivă a acestei interpretări, îmi pasă de ce spun alții, deci voi face tot posibilul în ochii lor să fiu bun, drept, blând, frumos, deștept, eu știu ce vreau fiecare să facă. Și atunci, practic, este un motor negativ, dar care de fapt te împinge către lucruri pozitive. Dar dacă același motor te împinge către să fii fals, să nu mai fii autentic, să te lași pe tine numai ca să placi celorlalți, de fapt el devine un dușman în loc să devină un aliat. Așa că, din perspectiva asta, spun că acest an 2026 este foarte important prin relațiile care se construiesc, pozitive sau negative, între oameni. Când vorbim atât de cele pozitive și negative, de fapt sunt doar lecții sau sunt doar situații sau sunt doar întâmplări, așa zis întâmplări, că nimic nu e întâmplător, cu care noi ne întâlnim și din care noi înțelegem ceva. Adică fie că ne certăm cu un om, fie că petrecem un timp minunat împreună, că e așa sau așa, noi tot avem ceva de învățat. Adică calea prin care noi învățăm lucruri, mai ales în acest an 2026, dar nu numai, pentru că avem aceste cifre prezente cam până în 2029. Deci până în 2029 cam tot așa va fi o insistență pe relații, pentru că avem de fapt această intensitate de 2. Și pe dependențe, da? Și pe emoțional, și pe empatie. De fapt se deschide acest evantai larg al lui 2 sau să spunem potențiometrul ăla de care spuneam, butonul acela de volum, da? În care în varianta în care învârtim către pozitiv, da? Va fi important în această perioadă, inclusiv în 2026, comunicarea, empatia, sensibilitatea bună, constructivă, care duce la creație, duce la exprimare de sine, duce la omul când dansează să danseze mai cu suflet, când scrie ceva să scrie ceva tot așa, mai din suflet și așa mai departe. Deci tot ce ne ducem în zona pozitivă a cuvântului sau a emoției poate să conducă la niște rezultate spectaculoase și de fericire între oameni și de relații constructive care să ducă la o evoluție și de, să zicem, în zona artistică sau a creativității pot să apară niște rezultate foarte frumoase. Și cu dependențele trebuie să avem grijă în sensul că, de exemplu, foarte mulți tineri din ziua de astăzi au adicțiile astea care sunt exacerbate,
droguri, alcool, cum ai spus, fumat, se întâmplă în școli lucrurile astea. Da. Trebuie să avem grijă, este posibil ca acest an, din punct de vedere numerologic, să accentueze niște adicții. Da, pentru că noi totuși, cum ar veni, merită să facem eforturile să fim cu butonul răsucit în partea asta. Dar dacă nu reușim și ne ducem înspre partea negativă a lui 2, deci totul se răstoarnă, cum ar veni. Și atunci ce înseamnă? Emoția, sensibilitatea, exprimarea de sine se duce în varianta depresie, poate adicție. să fie. Exact, da? Adică am o frământare în mine, dar în loc să o pun într-o poezie, în varianta bună, sau în loc să o pun într-o comunicare asertivă, constructivă, în care, uite, spune fiecare ce simte și apoi ne îmbrățișăm și ne hotărâm ce avem de făcut împreună sau cum soluționăm problema. Dacă nu orientăm în direcția asta, în direcția opusă ce va fi? Ne exprimăm cum ne vine doar ca să scoatem din noi emoția, indiferent că facem rău celuilalt sau că oricum nu ajungem la nicio concluzie și acum sufăr și eu, suferă și celălalt. Sau în partea aceasta de adicții sau dependențe, da? Simt o emoție, o frământare în mine, las că beau un pahar de alcool ca să mai îmi amortizeze puțin trăirea și senzația că nu pot să o gestionez singur. În loc să fac o meditație, o rugăciune, o liniștire a minții, prin creație, prin poezie, prin ce îmi place mie, da? Mă duc și cred că varianta scurtă și ușoară este drogul sau elementul exterior omului care, să spunem, rezolvă pe moment problema, dar din păcate, mai ales în această perioadă, omul vede că i-a fost mai bine și mai vrea încă un pahar de vin și încă un pahar de vin și poate, uite, în câțiva ani, deja nu mai este omul care a fost înainte să aibă prima dată emoțiile respective. Și acum nici nu mai este o rezolvare a unei probleme emoționale, este pur și simplu un obicei. Și dacă aceste emoții sau rezolvări ale emoțiilor se transformă în obiceiuri, atunci apare adicția și situația negativă în care butonul greu îl mai miști în partea opusă. Numai că tot acest buton ne dă soluția. Dacă ne ducem la terapii prin altă, la terapii prin care ne exprimăm, ne ducem la psiholog, ne ducem la terapeuți diversi, la coach, unde tot așa, ni se permite exprimarea, ni se permite să sau spunem... activități artistice creative care îți permit exteriorizarea a ceea ce simți. Exact, da, și te duci și dansezi sau pictezi sau așa, da. undeva scoți ce este în tine, atunci descărcarea s-a produs și nu mai este neapărat nevoia de a te duce la paharul de alcool sau la drog sau la, eu știu, fiecare ce dependență poate avea. Și spui că până în 2029 ne confruntăm cu... Toate lucrurile astea sunt aduse de doi? Doiul este cel, spuneai de doiul e cel care accentuează relațiile și adicțiile. Și... Da, așa este doiul în principiu, dar prin extensie toate cifrele pare, adică 2, 4, 6 și 8. Dar cele mai, așa zis, periculoase sunt 2 și 6. Ori acest 2026 se vede că e format din 2 de 2 și un 6. Iar dacă am face alte calcule, am vedea că de fapt sunt și mai mulți de 6 și de 2. Adică este mai multă energie acolo, să spunem, pasibilă de nevoi emoționale care riscăm să se manifeste incorect. Da? Adică dacă se manifestă corect, în sensul constructiv, da, pictez, da, dansez, da, mă duc, urlu, țip, fac ceva, dau cu pumnul într-un sac de box, măcar, sau m-am dus să fac arte marțiale sau ceva, am un loc unde îmi revărs această energie. Sau fac metode în care știm că ne curățăm de toate energiile și informațiile negative, sau mă duc la biserică și mă rog, fiecare cu felul lui de a gestiona aceste emoții care pot să fie de multe ori și negative. Sau acest surplus, această încărcătură emoțional. Și unor poate să fie și o încărcătură psihologică, pentru că doiul ăsta e combinat cu acest 1 al lui 2026, nu suma cifrelor dă 1, și atunci, inclusiv în partea de psihologie, pot fi foarte multe, tot așa, îndoieli, duplicități, împărțiri în două, deci tot așa, o separare. Și atunci separarea poate să fie, când vorbim de om psihologic vorbind, are două păreri la egalitate, contradictorii, nu știu, ar vrea să rămână în România, dar ar vrea să și plece. Ar vrea să dea și la facultatea aia unde crede că o să facă bani mai mulți, dar îi place de fapt altceva. Adică dubiul ăsta, însemnând că din punct de vedere numerologic și al interpretării numerologice, în acest an
Dacă suntem în dubiu asupra unor situații, trebuie să gândim Trebuie să găsim o soluție. Și soluția este ori simplificăm, adică pur și simplu, nu contează ce aleg, important e să ies din îndoială. Adică în loc să mai stau așa, zic hai că mă apuc să fac și o vedea eu, văzând și făcând. Asta e soluția cea mai simplă. Altă soluție este să am o metodă sau un om sau un instrument la un click distanță sau la o întindere de mână sau la un apel telefonic, cineva care să-mi dea un surplus. E ca și cum dacă cantitatea de informație pro și contra ceva este egală, să vină altcineva din afara mea să-mi pună o informație pe unul din talerele balanței ca să pot să fac o alegere. Deci în sensul ăsta și relațiile, în același sens practic, da? Relația chiar și de sfătuitor, de prietenie, de consultant, în oricare formă ar fi ea, da. Nu? Deci tot specific acestui an, ca și acest dubiu. Da, de aceea cam în toți anii aceștia, începând din 2000 și accentuându-se din 2020 și accentuarea asta o să țină până în 2029, când este acest doi foarte puternic și nu numai doiul, alte cifre pare, sunt foarte la modă sau sunt foarte dorite sau sunt foarte bine răsplătite, să numesc așa, toate meserile de consultanță. Că ești consultant numerolog, că ești consultant de business, că ești consultant politic, că ești consultant de cum să te îmbraci, estetic sau cum se numesc, stiliști vestimentari, stiliști. Deci sunt favorizate meseriile astea tocmai din ce spuneai ca relație. Dacă nu știi, întrebi consultantul. Exact. Sau dacă nu ești hotărât, mai cere o opinie. O altă părere, da. Și de ce doar până în 2029? Adică ce se întâmplă în 2029? Că și 2029 are 2 de 2, nu? Da, deci inclusiv 2029, practic din 2030 rămânem cu un singur 2. Acesta o să fie până în anul 3000. Deci și nepoții și nepoții și la fel noștri. De bine și 2-ul e din 2000, nu? Da, până la urmă. Da. Deci de asta spun. Dar a fost unul singur și spui că unul singur mai e cum mai e. Când se adaugă și vin și alte cifre pare. Da, atunci energia aceasta a îndoielii sau a duplicității sau a dependenței, da, pentru că cineva trebuie să te scoată din îndoială. Asta este de fapt dependența. Nu știi ce să faci, ești nehotărât și găsești calea ușoară în care altceva, un drog îți reprezintă substitutul la ceea ce ar putea să-ți dea cineva bine intenționat sau specializat, depinde cât de gravă este îndoiala și de cât timp zace în om. Că una e să ai îndoială de 5 minute, aia de fapt nici nu prea e îndoială, și alta este să ai o îndoială care te macină de ani de zile și de fapt s-a somatizat în corp. Cu ce an seamănă 2026 din punctul ăsta de vedere? Cu 2022? Până la urmă 2022 a avut 3 de 2 și împreună un 6, nu? Există mai multe asemănări care se fac în numerologie în repetiții de ani sau în ciclicități. Pe de o parte, putem să ne uităm la oricare alt an care are mai mulți de 2 în conținut. 2, da. Cum a fost 2020, a avut tot 2 de 2, da. Sau dar 2024 a avut, sau 2024, da, dar 2022 iată a avut 3 de 2, nu? Da, exact, deci și mai mult, da? Deci ne uităm la cantitatea de 2 sau cantitatea de cifre pare care sunt conținute în an. Și seamănă în vreun fel sau nu are legătură chestia asta decât din punct de vedere al lui 2, îmbrăcatul a ceva? Are clar legătură, nici nu se pune problema, pentru că esența lui 2 sau esența cifrelor pare este aceeași. Și atunci când se repetă, indiferent în ce an, da, al existenței umanității, ceva se întâmplă acolo important din acest punct de vedere. Acum, este altă teorie, am spus-o în multe emisiuni la sfârșitul anului 2025, noi la numerologia, să spunem puțin mai avansată, ne uităm la toate formele în care se poate scrie un an. Da? Adică nu e numai că ne uităm 2026 sau 2025. Matematic el se scrie ca 2 plus 0 plus 2 plus 5. Dar, de exemplu, tot matematic 2025 se scrie spectaculos, în sensul că din toți anii umanității, de la anul 0 până la anul 2025, este singurul an care, din punct de vedere matematic, se scrie ca toate cifrele ridicate la puterea a doua și la puterea a treia. S-a vehiculat mult informația asta. Deci,
Când noi scriem un an și vedem că este 1 plus 2 plus 3 plus 4 puncte plus 9, totul la puterea a doua, sau se scrie 1 la a treia plus 2 la a treia plus 3 la a treia până la 9 la a treia, egal 2025. N-ai cum să nu te uiți ca la un an important și să nu te gândești ce ar putea însemna toată această formă de scriere atât de spectaculoasă. Și acum, văzând în urmă anul 2025 pe care l-am depășit deja, lucrurile astea așa s-au întâmplat? Da. Adică a fost spectaculos din punct de vedere numerologic, din punctul de vedere al ce s-a perceput? A fost extrem de spectaculos. Mai ne uităm și la energia totală, care a fost o energie de nouă, adică de final, de încheiere, de transformare. Și cred că toată lumea a putut să vadă pe plan internațional, doar uitându-te puțin la știri, nu fiind pasionat de politică, doar, fiind bombardat și nescăpând de informația aceasta mediatică, s-a văzut câte transformări au fost la nivel în America, planetar, în alte țări, la nivel planetar. Păi și nouă ăsta, ori te, știi, tot cu plus și cu minus. Eu îi spun așa lui nouă, ori te pupă, ori te scuipă, știi, face el ceva, ori te ține lângă el, ori te dă afară. Da, e și aici o discuție mai amplă ca de fapt despre toate cifrele, că asta este, suntem diferiți și suntem complexi, fiecare om în parte, dacă ne uităm la caracterele oamenilor. Suntem unici, nu? Suntem unici, asta, da. Din toate punctele de vedere suntem unici. Deci 2026 ca relații, am înțeles cum interpretăm, deci grijă mare cu adicțiile și cu relațiile și cu second opinion întotdeauna, nu-i așa? Și cu dubii, dacă le ai, ar trebui să le clarifici, așa înțeleg. Da. Și să ai o metodă prin care să ieși rapid din nehotărâre și îndoială când apar astfel de sentimente sau de gânduri. Și este o recomandare foarte bună: în absolut orice domeniu, întreabă pe cineva. Cum e la jocurile acelea, întreabă-ți un prieten. Da. Deci, întreabă-ți un prieten și înconjoară-te, adică oamenii în general să se înconjoare de oameni mai buni decât ei, adică de la care din ce informații să primească ceva care să-i scoată din îndoială și care într-adevăr să le dea și o direcție favorabilă de mers. În discursul ăsta nu intră ca prieten sau consultant ChatGPT, nu? Sau AI-ul? Da, ar putea să fie și mulți oameni folosesc și ChatGPT și AI și tot felul greșit, taman ce vorbeam mai devreme, îți răspunde eronat. Deci ar fi mai bine să întrebi un om care îți răspunde cu empatie și cu o minte umană totuși, nu? Și cu o emoție umană și cu energia lui 2, nu? Da. Acum, cea mai importantă lecție în acest an cu 2 și de fapt și în alți ani din această perioadă, 2-ul ține foarte mult de comunicare, adică când vorbim de relație, ce stă la baza unei relații? Stă interacțiunea umană. Cum interacționează 2 oameni? Interacționează și prin gesturi și prin priviri, dar cel mai clasic și mai, folosit mod de a interacționa, nu? Este cuvântul, să vorbești cu cineva. Sau să zicem, îl scrii, nu? Mediatic, că apar și vorbești cu oamenii. Sau scrii ceva, o carte, un articol, dar cuvântul este cheia acestei comunicări. Și de aceea toate problemele se rezolvă în anul acesta când oamenii, și am recomandat tuturor și chiar și noi avem în universitate, am îmbogățit începând de anul acesta cu și mai multe module și cu mai multă practică, cursuri de comunicare. Pentru că dacă un om învață să comunice, el va găsi calea să își gestioneze și emoțiile. Pentru că putem să zicem așa, veriga cea mai slabă, dar în același timp cea care unește lanțul acesta al unui om de la gând la reușită sau la acțiune, este cea mai simplă, este comunicarea. Eu avem un program în universitate, se numește O nouă ființă, tot cu nouă, tocmai cum devenim noi ființe, în ideea că devenim noi ființe în momentul în care, cum spunea și Confucius, trecem de la procesul de minte, mi-a venit un gând, după aia îl verbalizez, cu cât îl verbalizez mai mult, el devine impuls de acțiune și cu cât acționez mai mult conform așa, ajung să devină un obicei, obiceiul devine, practică în viața de zi cu zi și așa ne devine destin. Iar destinul contribuie la desăvârșirea caracterului nostru. Deci putem să spunem,
suntem ceea ce gândim, da? Că totul pleacă de la gând și pe tot parcursul ăsta ajungem să devenim la potențialitatea noastră maximă și există metode și proceduri pe acest traseu foarte simple, asta sunt conținute în acest program O Nouă Ființă. Apropo, începe pe 8 martie programul acesta, că am zis că e cu 2 e mai feminin să înceapă într-o zi a femeii și pe acest traseu comunicarea este calea cea mai ușoară posibilă. Adică dacă înveți să comunici automat, te duci în sus către gânduri și reușești să-ți aranjezi gândurile într-o formă constructivă, aducătoare de rezultate și acționează și către acțiune și către manifestare, pentru că în momentul când comunici cu cineva într-un fel potrivit, normal că cealaltă persoană este deschisă să facă și să contribuie la o relație reușită și la realizarea unor obiective materiale. Dar dacă nu, atunci va refuza comunicarea, va refuza relația și va refuza inclusiv îndeplinirea sarcinilor. Deci secretul în acest an și nu numai în toată această perioadă a lui 2, deci din 2020-2029 e intensitatea cea mai mare. E că mai avem 4 ani, da? În care mai comunicăm și pe urmă ce facem cu 3-ul ăla. După aceea Peste 4 ani ce facem? E foarte important pentru că 3-ul ridică nivelul de comunicare. Adică ne va fi greu să comunicăm din 2030 dacă noi n-am învățat în toți acești 9-10 ani de 2, n-am învățat să comunicăm cum ne este nouă de folos. Și cu noi înșine, și cu existența, și cu Dumnezeu, și cu prietenii noștri, și cu partenerul de viață, și inclusiv cu inteligența artificială avem de învățat cum să comunicăm. Este lecția cea mai importantă a omenirii. Și tocmai vom învăța prin această, fiecare prin peripețiile lui de viață, vom învăța că cu cât stăpânim mai bine comunicarea, vom obține de la inteligența artificială tot ce vrem, pentru că știm să vorbim cu inteligența artificială și știm să-i cerem. Trebuie să știm să vorbim, trebuie să învățăm să comunicăm cu ea, să știm ce întrebăm, ce solicităm. Exact. Și pe de altă parte, în partea ezoterică, frumoasă, spirituală, este cum vorbim cu existența, cum vorbim cu noi înșine, cum vorbim cu Dumnezeu. Și dacă noi învățăm aceste două tipuri de comunicare, că sunt diferite, da? Atunci, de fapt, bineînțeles, sunt cu un cor comun, cu o inimă comună, atunci viața noastră e adevărat împlinită și fericită și ne rezolvăm toate problemele. Și orice cifre am avea fiecare, trăim în această, să zicem, sub această umbrelă care este energie universală. Deci, în cazul nostru, anului 2026. Și atunci, dacă ținem cont de această energie universală, ne este bine și nouă. Nu ținem cont de ea, atunci bineînțeles că e ca și cum e iarnă afară, n-am ținut cont că e iarnă afară și trebuie să-mi pun o haină mai groasă, o să-mi fie frig, o să răcesc și uite așa apar toate necazurile. Dar dacă țin cont de energia de afară, nu e iarnă, mă îmbrac bine, mă îmbrac gros, mi-am luat niște suplimente să am un sistem imunitar bun, nici nu mă deranjează, dimpotrivă mă bucur de iarna afară, mă duc, fac om de zăpadă, schiez, sunt cea mai fericită cu ceea ce este în exterior doar pentru că m-am armonizat. De aceea merită omul să știe numerologie, tocmai ca să găsească calea prin care se poate armoniza cu oricare dintre energiile tranzitorii cu care se întâlnește prin viața lui. Bineînțeles, sunt diferite perioade ale existenței. Deci, practic, nu doar anul 2026 și până în 2029 inclusiv, nu doar să comunicăm cu ceilalți, trebuie să învățăm, ci să învățăm să comunicăm și cu noi înșine. Așa este. Vreau să te mai întreb, nu pot să te las. Aceste interpretări ale cifrelor din numerologie sunt bazate pe vibrația lor sau interpretarea, deci cine a hotărât că 5-ul este nu știu cum sau că 1 este așa dacă e pozitiv și altfel dacă e negativ. La ce s-au referit când au făcut această tipologie? Au luat în considerare vibrația acelui număr, au observat vibrația acelui număr cu universul, cu ceea ce se întâmplă, că soarele e 1, că luna este una singură, cel puțin din punct de vedere al Pământului, nu? Că planetele sunt 1. Când m-am gândit la 1, am luat în considerare vibrația și ce reprezintă pentru univers observațional sau
cum un numerolog, de unde știe el sau de unde, el știe din carte, logic, din curs, dar de cine a spus prima dată și de ce a spus că uite, unul e așa pentru că e așa, ce a observat, ce a luat în considerare, ce a stat la baza unei astfel de interpretări ale cifrelor de la 1 la 9. Pe lângă viziunea asta, să spunem, uneori comercială asupra cifrelor. Asta înseamnă asta, asta înseamnă asta, gata, înseamnă că e așa și am terminat o interpretare, nu zic corectă, dar superficială sau incompletă. Însă dacă ne uităm foarte, foarte profund, lucrurile stau, ca și în informatică, ca și în filozofie, totul se clădește, să spun așa, pe 1 și 0. Da? În informatică, sistemul binar, da? Totul pleacă și inclusiv în numerologie de la 1 și 0. Simbolul lui 1 și 0, după care inclusiv toți din Renaștere s-au axat foarte mult și e o întreagă filozofie acolo și avem niște oameni de cultură și chiar niște numerologi sau oameni care sunt oameni de cultură extraordinari care s-au bazat și au cărți scrise despre numerologie, cum este de exemplu Papius sau alții care au o demonstrație aproape a lui Dumnezeu sau a posibilității de a ne ilumina, adică de a ajunge la o desăvârșire prin înțelegerea cifrelor în esența lor, în purul adevăr care, să spunem, sălășluiește în fiecare cifră. Păi până la urmă și Zoharul îți numără de la 1 la 9 coroana, de la coroană la toate. Și cum e sus, așa și jos, arborele sefirotic, care îl vedem în oglindă și acolo e o întreagă filozofie. Însă, ce vreau să spun cu acest 0 și 1? 0 e ca și cum nimic, da? Că am spus, dăm butonul și aici e nimic, aici sunt toate potențialitățile. Și atunci ne imaginăm un nimic ca și cum nu există, absolut nimic. După care apare un punct. Punctul este ca un Big Bang, este explozia. A apărut ceva, a apărut viața, a apărut un gând, a apărut ceva, e pornirea, da? Și atunci, în planul existențial, când apare acest punct, deci din 0, nimic, unde există toate potențialitățile, apare o potențialitate. Potențialitatea în sine conține toate potențialitățile și atunci este ca și cum acest punct, oriunde s-ar mișca și oricum s-ar mișca, e ca și cum ar face în jurul lui un cerc. Da? Adică sunt 360 de posibilități de a expansiona sau de a, așa, într-un plan existențial dat. Și când această potențialitate se desfășoară, cum am zis, ca un evantai, în care de fapt se închide evantaiul ăsta într-un cerc, da? Avem de fapt un plan existențial delimitat și cercul este 0 și punctul este 1. Și atunci 1 și 0 este acest cerc cu un punct la mijloc. Iar de aici avem două variante. Să ne uităm ca la un 1, ca la o unitate și să tot adăugăm încă o unitate, încă o unitate, încă o unitate. Asta este o privire a numerologiei, să spunem, într-o matematică adițională, adică într-o matematică în care tot adăugăm unități peste unități peste unități. Și atunci tratăm adunarea ca o acumulare de energii, de forțe, de informații, de orice. Da? Și există varianta, să spunem, spirituală și adevărată, care ne aduce la esență, nu ne completează și ne îndepărtează. Și atunci împărțim această unitate, da, în 2 și în 3 și 4 și 5 și 6 și așa mai departe, putem să mergem până la 9 sau până la infinit, da, în care, cum ar veni, totul este conținut în unitate. Nu sunt mai multe unități. Și când lumea era mai axată pe adevăr și pe, să spunem, filozofia aceasta a unității, care ea este cea adevărată, în care noi suntem într-un tot și toți suntem împreună și toți suntem interconectați, pe orice cale spirituală a merge, din orice țară și din orice regiune geografică și din orice religie, ajungem la același adevăr că noi una suntem și că noi suntem interconectați și suntem un tot unitar. Deci, de fapt, noi suntem o unitate. Și în unitatea asta, care putem să-i spunem existență, Dumnezeu, univers, cum vrem să-i spunem, dar este o unitate, da? În unitatea aceasta putem să o divizăm în oricâte unități, astfel încât să vedem că de fapt noi toți suntem în una și noi toți suntem
această existență și până la urmă ne putem gândi așa inclusiv la organismele multicelulare care cum se înmulțesc. Că de fapt noi putem să ne răspundem singuri care dintre variantele acestea ale tratării cifrelor este mai profundă, cea cu adiționalul sau cea cu împărțitul, adunare sau împărțire, care este mai filozofică sau mai importantă operație matematică și vedem că este împărțirea. De ce? Pentru că pornim de la o unitate, de exemplu de la o celulă, care celula ce se întâmplă cu ea? Învățăm la biologie. Da. Se divide și după aceea fiecare diviziune se divide la rândul ei și se divide la rândul ei până apare o multitudine de celule, adică un organism, că el rămâne așa, dar este pluricelular. Da, adică dar este tot unul, adică formează un tot. Exact. Foarte bun exemplul. Astea sunt lucruri care se fac când suntem mai deștepți la numerologie, să zic așa. Adică când avem, în primul rând, dorința să ne uităm la adevărurile acestea dintr-o perspectivă ezoterică sau spirituală. Și când ne punem întrebări, dar de unde, de ce, cum am ajuns aici. Exact. Așa e ușor să înveți într-o carte că 1 înseamnă ceva, 2 ceva, 3 ceva. Și numerele, știu că sunt doar 3 numere maestru, 11, 22 și 33. De ce le spunem maestru? Oare pentru că până la 3 se poate să ajungi la 9, adică 3 ori 3, 9 și ăsta ar fi limita și atunci a luat 3, 3, 2, 2 și 1, 1? Sau de ce sunt doar astea 3 maestri? E o logică în ce spui tu și se văd și așa, dar nu din perspectiva acestei maestrii. Practic, orice număr dublu este considerat număr maestru, adică nu există doar 11, 22 și 33, există și 44 și 55 și 66 și așa mai departe, cum există și 111 și 222 și 333. Dar cu toate astea, numerologia, marea majoritate a numerologiei numără de la 1 la 9 și apoi 11, 22 și 33 și cam atât. Aceasta este doar numerologia pitagoreică, da, care ne arată... De ce doar astea 3 din cele duble? Pentru atât? Că cel mai important calcul numerologic, după ce vedem datele fixe, zi, lună, an, următorul calcul important care se face este adunarea zilei cu lunii și cu anului. Iar când adunăm orice situație posibilă, orice zi, cu orice lună și cu orice an, orice combinație am face, nu putem obține mai mult de 46 de variante. Deci, iar acest concept se numește calea destinului. Da? Iar pe de fapt, drumurile noastre prin viață pe care ni le arată, atenție, doar numerologia pitagoreică. Și atunci numerologia pitagoreică de fapt ne deschide drumul către doar 4 posibile repetiții. 2 de 1, 2 de 2, 2 de 3, 2 de 4, că după aceea se termină adunarea. Nu putem să obținem mai mult de 46 sau 48 de posibilități. Și atunci, de fapt, există în accepțiunea aceasta 4 posibilități de numere maestre, iar dacă vorbim de destin, că multă lume confundă, la destin nu există decât o singură posibilitate, să obținem un 11. Nu se poate obține un destin 22 sau 33, ci doar o cale a destinului 11, 22, 33 sau 44. Însă, este un aspect mai puțin folosit, nu e atât de la vedere sau așa, și atunci lumea se limitează la lumea trinitară în care trăim, că e firesc să ne oprim la 3 când noi trăim într-o lume în 3 dimensiuni, lungime, lățime și înălțime, adică suntem orice obiect în existența noastră. Și până și ăsta e transpus în filozofie, nu? Axa timpului, axa trecut-viitor și vertical jos și Dumnezeu. Exact. Și Dumnezeu. Da. Deci vedem că până la urmă filozofiile noastre de viață sunt gândite până la cât putem noi să cuprindă mintea noastră și mintea noastră nu poate să cuprindă că sunt 4 dimensiuni sau 5 dimensiuni sau 6 dimensiuni. Într-adevăr ne jucăm așa cu cuvintele și spunem că ce ar fi să existe niște lumi paralele sau să existe viață după moarte sau să existe, adică lumi una după alta sau lume în același timp sau universuri, dar de fapt cu mintea noastră, cea cu care ne-am născut, ne e foarte greu să cuprindem cam ce ar însemna lumi paralel. Adică, de fapt, noi cuprindem planul în care
în care trăim, adică cel tridimensional. Da. Și se spune, tot așa teoretic vorbind, acum rămâne fiecare să vadă cum cuprinde și această informație, că practic noi în această nouă formulă din 2026 față de tot ce a trăit omenirea până în 2025, de aceea este atât de important anul acesta și atât de lume interesată de toate explicațiile, Feng Shui, astrologic, numerologic, numai să mai prindă ceva informație, pentru că mulți ezoterici pun în seama anului 2026 și matematic este foarte clar evident că se termină un lucru, o etapă importantă a umanității și se deschide alta. Și așa zis se deschide alta în care noi o să începem să ne deschidem mintea, să începem să cuprindem și alte posibilități decât zona aceasta a tridimensionalității. Practic, cum îmi place mie să mai spun și să mai vorbesc cu prietenii, vălul dintre lumea reală, materială și lumea subtilă se subțiază din ce în ce mai mult și atunci, sigur că dacă învățăm cum, începem să trecem pragul, să acceptăm, să ni se deschidă orizontul și către alte perspective de a privi lucrurile, să le spunem, ca să nu ne avântăm în... Da, dar asta se întâmplă și la modul cel mai concret și la modul cel mai filozofic și spiritual. Depinde de noi unde ne punem această atenție. Când ai spus atât de frumos că se subțiază vălul, da, se subțiază vălul și ne gândim la o lume care... alta, poate a îngerilor, poate a heruvimilor, serafimilor. Așa. Ori o realitate, ori nu contează, dar începem să vedem mai mult decât limita noastră. Da. Asta era ideea de bază. Da. Ce vreau să adaug la ceea ce ai spus, că pe lângă o astfel de primul prin gând care ne vine, mai ales celor preocupați de ezoterism, dar al doilea este chiar inteligența artificială care ne deschide tot așa către o altă lume, tot paralelă cu lumea noastră, lumea virtuală, în care, nu știu, cel mai simplu aparat în care spui ochelarii și ești la un joc sau nici măcar nu spui ochelari, ești acolo în computer subt tot și atent la ceea ce se întâmplă în jocul respectiv și cu cât va crește și a crescut deja această frumusețe a lumii virtuale, aceste programe foarte frumoase, aceste device-uri pe care poți să te accesorizezi și să fii ca și cum ai fi deja în computer, inclusiv exemplu minor în care mergem deja la o sală de cinematograf 3D și ne punem ochelarii și vedem cum vine apa către noi sau cum, eu știu ce se întâmplă acolo. Și când te gândești că pe vremea noastră vorbeam la telefonul cu fir și formam numerele la disc. Deci dacă într-o viață de om s-au produs niște schimbări atât de spectaculoase, ce se mai poate întâmpla acum pentru încă o generație de la noi încolo? Și atunci când device-urile acestea o să-și crească eficiența și senzațiile pe care noi le trăim și o să aducă cât mai multe senzații, iarăși o să fie exact același lucru. O să fie deschiderea către o altă dimensiune, nu putem să-i spunem dimensiune, sigur, către o altă lume, virtuală e adevărat, care, într-adevăr, cum ai zis că se subțiază perdeaua asta sau draperia aceasta, vălul între lumi, la fel se va subția și, draperia care desparte lumea reală de lumea virtuală. Și atunci ne întrebăm iarăși cum o să fie, cum o să putem să o luăm ca pe o formă de divertisment, cum o putem... Cine va putea să facă diferența? Mulți probabil că se vor pierde și aici este capcana acestei luni. Să nu mai poți să faci diferența, acolo este capcana. Uite, eu mi-am dorit dintotdeauna, înainte să se poată, acum se poate foarte ușor, în coaching, când oamenii au o lipsă a imaginației și nu pot să-și imagineze sau, nu știu, te duci la un proiect imobiliar și nu poți să-ți imaginezi cam cum ar arăta apartamentul dacă ți încape patul tău de acasă sau nu. Adică orice formă în care mintea omului nu poate să ducă, vine inteligența artificială cu un device sofisticat sau super simplu o să ajungă, care ne furnizează această informație. Și pentru că omul a reușit să vizualizeze, atunci poate să facă pasul. Pentru că trecerea noastră de la idee la manifestare este prin vizualizare. Și mulți nu au această capacitate de a vizualiza. Și atunci vine această posibilitate a acestui secol minunat în care vom putea vizualiza tot ce ne dorim cu mare, mare ușurință. Iarăși este o capcană pentru că îți poate omorî creativitatea, adică creativitatea ta nativă, posibil să fie atât de leneșă încât să nici nu zice, la ce mă mai chinui eu să-mi imaginez că poate nici nu
mi iese așa de frumos cum mi-o dă direct, nu, inteligența artificială. Adică, iată o altă categorie a creierului care s-ar lenevi. Da. O parte din creierul să se lenevească oricum. Cum de când s-a inventat calculatorul, s-a lenevit o parte a creierului, aceea care făcea calcule pe din afară sau pe hârtie. Pe hârtie, da. Cum s-a lenevit o parte a creierului care ținea minte numere de telefon pentru că lucra cu ele tot timpul, nu? Cu degețelul, da? Și cum s-a lenevit atâta zonă informațională pentru că acum o accesăm mult mai ușor. Eu, de exemplu, la Universitatea de Numerologie țin foarte mult ca lumea să nu apeleze nici la inteligență artificială, nici la formule nici la programe și aplicații de numerologie. Eu le și spun care sunt, pe toate drumurile, nu e nicio problemă. Dar până omul nu face el, cu mânuța lui, calculele și nu înțelege procesul în sine, de ce avem un tabel așa, cum a reieșit tabelul ăla, cum e construit, ce conține. Și dacă omul înțelege, după aceea n-are decât din al doilea, al treilea an să folosească orice aplicație ca să-și facă viața mai ușoară. Sigur, dacă n-ai bazele, așa e ușor. Întrebi pe ChatGPT cum să te operezi singur acasă pe canapea în 5 pași simpli și deja ești, nu, chirurg. Este același lucru, dacă nu ai bazele și nu ai învățat și nu știi cum să face, degeaba întrebăm AI, așa, aplicații sunt de toate. De toate, da. Să sperăm într-o lume mai bună și să sperăm că acest an și această discuție pentru acest an va încuraja oamenii să înceapă să ia decizii și să-și armonizeze relațiile și să folosească relațiile și comunicarea într-un sens constructiv, desigur, fie pentru ei, fie pentru ceilalți. Și ce să spun, nu te-aș mai lăsa să pleci, dar îți mulțumesc tare mult că ne-ai iluminat și sper că și urmăritorii noștri au fost foarte plăcut impresionați de această discuție și că reținem și, repet, relațiile și modul în care armonizăm nu doar cu ceilalți, ci și cu universul și cu noi înșine. Îți mulțumesc din suflet, Diana, îți urez în continuare mult succes și sper să te mai revedem și să ne mai luminezi și despre multe alte aspecte ale numerologiei. Îți mulțumesc! Mulțumesc și eu tare mult de invitație, îi salut pe toți cei care ne privesc și îi aștept la cursurile noastre. Dragii mei, vă îmbrățișez pe toți și vă aștept cu mare, mare drag să veniți la cursurile de numerologie. La orice curs vă face cu ochiul, intrați pe site-ul meu numerology.university și o să vedeți acolo opțiunile pe care le aveți. Vom găsi soluții, sunați-mă, dați-mi un mesaj pe WhatsApp, telefonul meu este public și veți vedea că găsim cu drag soluții împreună și vă invit să cunoașteți comunitatea noastră care este absolut extraordinară. Mulțumesc și vă îmbrățișez!